Vreau să spun că am primit mâncarea asta delicioasă de la Jarbar, prietenii noștri și partenerii noștri. Acum eu o să invit pe Dana să mâncăm. Poftă bună nouă! Poftă bună! Salutare și bine ați venit la un episod nou. Alături de mine o am pe Dana Savin, pe care o admir de ceva vreme. Te văd destul de des pe social media și mi-ai captivat atenția. Mulțumesc! Mulțumesc că ești alături de noi. Pentru cei care nu te cunosc, cum te descrii în câteva cuvinte? O să încep cu numele. Sunt sub acoperire. Dana Savin e numele de fată. Sunt acum, deși e ok, dar lumea care mă mai caută și așa, pentru că lucrez în învățământ și așa mai departe, mi-am ținut numele de fată. Sunt Daniela Laslău, there you go, îi out acum, gata, știe toată lumea. Știam pentru... și eu, dar ăsta l-ai utilizat și da, a rămas cu ăsta. Nu, nu, nicio problemă, dar mulți îmi zic că nu mă găsesc sau că bineînțeles că mă prezint Mrs. Laslău. Dar, deci, da, numele meu de fată, cred că trebuie să rămân așa, știi, să nu îmbătrânim și ne ținem numele. Deci, pentru cine nu mă cunoaște, în trei cuvinte, greu, tot timpul e greu să ne, să spunem ceva despre noi. Cred că vorbăreață, vorbăreață, deloc rușinoasă și puternică. Cred că așa să concluzionez în efectiv trei cuvinte, deși probabil mă pregătisem cu altele. Acum, după o perioadă lungă de condus și relax un pic, cred că sunt mai relevante. Vorbăreață, deloc rușinoasă și puternică. Foarte bine. Cum zicea bunicul meu, doamne iartă-l, cu rușine mor de foame. Exact. Sunt și modestă. Sunt și modestă, dar da, cred că în ziua de azi trebuie un pic să fim și foarte confident. Și atunci, de ce nu? Știu că sunt puternică și there you go. Am zis-o. Așa e. Tu în copilărie ce ai visat să devii când ajungi mare? Deci a trebuit un pic să reflect la întrebarea asta, să zic așa. Primele câteva întrebări pe care mi le-ai trimis, mă gândeam, zic, hai să mă uit un pic de ele. Și de obicei ne uităm așa și primele le acoperim și după aia către final ne pierdem în știință. Și chiar a doua întrebare a trebuit așa un pic să mă gândesc. Și ironia sorții, chiar zic din suflet că mi-a venit așa ca flashback-uri. De multe ori nu realizăm, dar așa ne redescoperim pe noi și ne amintim chestii. Cercetaș. Deci când eram mică, prin clasele a 6-a, către a 8-a, așa, până să mă duc la liceu, deci efectiv am avut flashback-uri cu mine, mi-a plăcut mereu cartea, eram destul de ok la școală și cercetam. Niciodată până zilele trecute nu le-am pus în balanță că, de fapt, eu, mai ales în ultimii 10 ani, dacă nu mai bine, am făcut foarte mult research. Care research, adineaurea vorbeam cu tine despre engleză și cuvintele traduse mot-a-mot, efectiv, research înseamnă cercetare. Eu, gândindu-mă că, pentru că îmi plăcea atât de mult să învăț lucruri noi, eu așa o vedeam ca pe un cercetaș, să găsesc lucruri noi, să învăț lucruri noi. Deci nu neapărat cercetașul ăla care merge în pădure și, efectiv, asta îmi imaginam eu. Și uite că pot să spun că, acum, uitându-mă înapoi, cred că cumva mi-am ales și am ajuns la a fi un researcher. Foarte interesant. Acum, poate mi se pare ciudat, adică la cei care ne privesc, pentru că de fiecare dată când pun întrebarea,
Îmi aduc aminte că și eu mi-am dorit să fiu cercetător. Cercetător. Pentru că plăcea fizica, chimia, deși din un moment dat m-am pierdut. Chiar mă vedeam să fiu, să descoper, să... atunci nu știam de Elon Musk, dar... Da. Să inventez chestii, gen, îmi plăceau chestiile SF. Da. Deci, când vă uitați, să știți că mi-am dorit să fiu multe. Acum mi-am ajuns. O să ajung. Da, dar vezi, e interesant, pentru că chiar cred că de la asta și era, de la cercetător. Cred că erau la noi, erau în perioada... Era cutezătorii, revista cutezătorii. Da, ai, ce tare. Da, mi-aduceam aminte, nu aveam bani să mi-o cumpăr. Mi-era rușine să cer de la a mei și vindeam cărți. Ah, ce tare. Păi și de unde le vindeai? Acum te întreb eu, vezi? Le luai de la ai tăi, din bibliotecă? Nu de la mei, că am luat într-o perioadă, dar am luat de la... Am primit. Deci nu erau furate. Da, ok. Și luam pentru revista respectivă și să mă joc la arcade machines, știi, la... Și m-a prins maică-mea. Zice, bă, tu ai fost la aparat iarăși. Zic, nu. Vă tu miroși a... Fum de țigară și tu nu fumezi. Da. Eram undeva în clasa 7-8. Ce frumos sună de la arcade machine la cum le zicem noi, vezi? Da, aparate, că așa zice, așa se le spuneau, aparate. Da. De unde vii tu din România? De unde vin eu din România? Sunt născută în Brăila. Cred că va fi așa pentru cine mă cunoaște și nu știe că sunt născută în Brăila. There you go, sunt născută în Brăila. La 2 anișori ai mei au plecat în Vale, deși ei crescuți și născuți în zonă. Atunci se deschiseseră porțile celor din Brăila către Valea Jiului. Și la 2 ani am plecat în Valea Jiului, unde a fost mare parte din copilăria mea. Și la 14 ani am plecat către Deva. Majoritatea plecam. Sora mea mică, sunt trei fete, trei surori. Sora cea mică a plecat la Deva, la sportiv, pentru că din Vale era Deva cea mai... Petroșani și apoi Deva, cea mai așa mare pentru dezvoltare și școli mai bune. Și eu la pedagogic. Și acum am, de atunci, deci de la 14 ani, am buletin de Deva, pentru că a meu, soțul care acum este soț, soțul meu este și el din Deva. Dar, ți-am spus că-s vorbăreață, am deja mai bine din jumătate de din viața mea este deja aici. Da, am văzut și am auzit la o emisiune radio englezească. Chiar în ziua aia se întâmplase, a fost foarte emoțional momentul pentru mine atunci, da. Am 21 de ani, de 21 plus deja, 21 de ani de Anglia și am depășit, am dublă naționalitate, sunt British citizen de peste 10 ani, mi-am păstrat cu mândrie și deși este expirat acum pașaport românesc, dar îl voi actualiza, nu suport birocrația, știi, acasă trebuie să stăm în vacanțe, la cozi, așa, în fine, dar am păstrat-o cu mândrie și cumva deja depășind... Nu mai știu, vai de mine, sunt, bineînțeles că sunt româncă și voi rămâne, dar e așa, și în ziua aia când am fost la radio a fost așa un sentiment foarte, când m-au întrebat, habar n-aveam ce întrebări vor fi. E când s-am auzit engleza. Și... E ok să înțeleg, da? Da, super, chiar am mai avut zilele trecute un interviu în engleză, tot cu un român, pentru Quiet Package, a rămas mască, deci era full, mult mai bine. Băiatul avea 20 de ani, Leonard, boxer. Deci când am văzut, cum vorbește, da. Ne-am vorbit în română, în interviu din română, dar în engleză, serios, mă fac de rușine. Să știi că tinerii, așa este, deși și eu am... Și fiică mea, acum, 5 ani. Exact. Este băiatul care m-a intervievat un pic înainte la radio respectiv, ironia sorții, era român. Așa am intrat și eu în legătură. Și dragul de el, vorbind cu mine personal, deși îl chema Robert,
Dar nu, Robert, vezi tu, și ei au Robert, da. Rob. Chiar nu m-a dus nici deloc gândul, nu m-am uitat la numele lui de familie, că așa mi-aș fi dat seama. Atât de bine, avea 21-22, atât de bine mă lua, vorbeam numai în engleză, după care să-mi spună că de fapt e din Timișoara. Am rămas, what? Da, și foarte, deci, nu, sunt mândră cu accentul meu și așa mai departe, dar nu departe, adică chiar mai am de lucrat și cred că învățăm tot timpul. Da, așa e. Ce mai poți să-mi spui despre viața ta în România? Da, viața mea în România, care deja e, vai de mine, am plecat de acasă la 19 ani. Așa am început eu aici, călătoria în Anglia. Am plecat la 19 ani prin facultate, eram anul 2 de facultate la Petroșani, plecasem de la Deva, revenisem de la Deva acasă. Era pe atunci un, mi se pare că acum nu mai este programul, institutori. Mai mult sau mai puțin, institutor de engleză, mai mult sau mai puțin învățător, profesor de predare a limbii engleze. Cumnatul meu de aici din zonă, el cumva a început procesul înaintea mea, pentru că altcineva auzise de program, un schimb de experiență și așa mai departe. Eu, tinerică, nu prea nici nu aveam calculatoare, dar el avea, să țină legătura. Și cumva mi-a găsit unde să vin, cum să plec, bilete de avion, tot a făcut procesul în locul meu. Eu eram visătoare și, te miri ce mă gândeam eu atunci la vârsta aia. Și așa am ajuns, poate că am vrut, poate că n-am vrut. Un subiect destul de sensibil, care nu o să intru în prea multe detalii, că o să trebuiască să tem tot și o să-mi dai șervețele și plâng și intru în depresii, dar așa am ajuns eu aici, acum peste 21 de ani, prin facultate, am continuat aici, așa am primul meu degree, să zic așa, de fapt este un degree, Teaching English as a Foreign Language. Și probabil de aia accentul meu cumva s-a, deși când am ajuns eram bună acasă la, sau așa credeam că sunt bună la engleză, dar îți dai seama, am ajuns undeva lângă Manchester, accentul mancunian, lângă Stockport, efectiv nu înțelegeam, îl sunam pe cumnată, mie sora mea, și le spuneam că ăștia vorbesc moldovenește. Jur, da, asta era. Le-ai auzit pe ăștia din barze. Și la voi acum. Acum sunt obișnuită după atâta timp, știi? Da. Dar eu când am ajuns aici în primele zile, am trecut pe lângă un parc și prietenul cu care eram, el știa mai bine că era de mult aici. Ne-a întrebat cineva, what's the date, mate? Da, pentru noi care nu știam chestia cu mate și cu astea, ce-o zis? Și mă uit la nevastă mea, bă, dacă asta e engleză, nu ne descurcăm. Am avut noroc că la interviu, persoana care ne-a intervievat, avea un accent londonez și am înțeles. Da, e mult mai diferit și mult mai poș, mai elegant, mai încet, mai poș, da. Da. Poș înseamnă așa, că mai la bogați. Mai la bogați, mai elegant, îmi place să spun. Da, pentru zic asta că românii noștri nu știu de poș. Da, uite, vezi, îl folosesc destul de des. Îl folosesc doar, nu că aș fi poș. Ce te-a determinat să rămâi aici? Știi cum e, Marian? Cred că fiind la vârsta aia, destul de fragedă pentru noi, poate acum englezii sau chiar și noi nu ne vedem chiar așa de frageți la 19 ani, dar când pleci de acasă, de la mami, încă eram la școală și așa mai departe, deși facultatea totuși eram la mami acasă, și m-am trezit eu aici fără efectiv nimeni și nimic. Nu aveam internet, nu aveam telefon, nu aveam prieteni, nu aveam absolut nimica și acasă am avut tot. Cumva a trebuit să mă auto-încurajez, pentru că acasă nu se punea problema, mama nu m-a lăsat să plec și Dumnezeu să ierte că nu mai e cu noi, nu m-a lăsat să plec, dar nici nu-i puteam spune exact cât sufăr eu, pentru că chiar sufeream. Sora cea mare, probabil când o să vadă, o să mă un pic, dar deși îmi dorea binele, că na, ce faci acasă, ce este oportunitate, ești deja acolo și așa mai departe, cumva ei nu mai puteam plânge la ea, pentru că știam că dacă îi spun că mi-e greu sau că nu mai pot sau că și acasă ce faci, ce faci în Valea Jiului, bla bla bla. Și atunci cumva nu am găsit altă oportunitate decât, băi, gata, sunt aici,
hai să iau chiar toate, tot ce mi se întâmplă și să le întorc cumva și să învăț din ele și să mă dezvolt și să cresc și așa mai departe. Deși a fost foarte greu, venisem cu viză de student pe 2 ani de zile. Deci cumva am avut, băi, în ăștia 2 ani trebuie să fac marea acusarea, să fiu, în capul meu era, mă voi întoarce acasă după 2 ani, mai bogată, n-am dus lipsuri niciodată, dar vestul așa a fost să fie, că toți ne doream altceva. Să fiu mai avută și să-mi deschizi grădinița mea. Uite că nici în ziua de azi nu am grădinița mea, nu mai îmi doresc așa ceva. Dar cercetările alea care mi le-am dorit tot timpul, le-am făcut în continuare. Și atunci am văzut eu aici că bănuții se câștigau cât de cât mai ok, deși nu lucram mare lucru fiind studentă. Deci primii 2 ani, un an de zile am făcut intens engleză, atunci mi-am și luat, am reușit de mi-am luat certificatul respectiv de Teaching English as a Foreign Language. Pentru că mi-era frică cumva, nu știu dacă n-ar fi fost ai mei, dacă mama a suferit un pic că plec și era frică că lăsându-mă de școală nu o să mai am nimic, așa trebuie să le echivalez cumva, să-i demonstrez că n-am plecat chiar degeaba și atunci o hârtiuță la mână, am mulțumit-o că mi-am făcut școala și am terminat. Și după aia am văzut, eu nu aveam acasă, n-am avut card, n-aveam nimic, eram de la mama, mama îmi făcea tot. Și atunci eu aici, îți dai seama, a trebuit să mă descurc singură, să mă duc să-mi fac primul meu cont în bancă, a fost aici, la, nici nu știu cum este acum, Royal Bank of Scotland, dacă mi-amintesc bine, mi-au și dat o amendă, long story, a trebuit să mă duc, am văzut aici că nu, țin minte, doamna, stăteam la o doamnă în perioada aia în Stockport, m-a dus să mă înscrie la doctor și... Am întrebat-o într-o engleză broken, pentru că eu chiar dacă credeam că sunt extraordinar de bună, nu era așa, abia înțelegeam accentul lor manchiunian. I-am zis că să mergem la magazin să iau o ciocolată. De ce crezi? Obviously, pentru că în capul meu plecată de acasă, unde dădeam stânga-dreapta pentru orice și mai ales la doctori, mai ales că eu fiind la pedagogic când acum o să mă certe profesorii mei, când lipseam ca oricare, mergeam la la doctorul din liceu și cu o ciocolățică cu una alta ca să ne dea o scutire. În capul meu exact asta am crezut că se va întâmpla și aici. Eu venită din altă parte îi zic la doamna respectivă dacă trebuie să mă opresc să iau o ciocolată să-i dau la doctor. Nu a înțeles, nici nu vroia, doamna era o femeie în vârstă, nu înțelegea efectiv ce îi spun eu. Nu știam de atunci bribing și că să-i mituiești și nu știam cum să mă explic, dar i-am zis păi să mă înscrie și uite așa, cumva în ăștia aproape 2 ani cât eu nu mi-am văzut familia și nu am plecat și așa mai departe, atunci am realizat că sunt alte oportunități, că nu trebuie să stai la coadă, că tot ce îți oferă Anglia. Am plecat, după 2 ani când mi-a expirat viza, am plecat acasă, dar gândul mi-a rămas aici. Băi, am văzut că nu m-am îmbogățit după 2 ani de zile, concepțiile acasă nu se schimbaseră după 2 ani de zile, deci acum i-am dat dreptate surorii mele că m-a încurajat să trec peste multe și să rămân, pentru că erau aceleași, prietenii mei erau tot acolo, nimic nu avansase, nimic nu se schimbase, dar eu în 2 ani învățase multe rău. Și așa mi-am dorit să rămân. Și m-am întors acasă, am aplicat pentru încă o, așa am făcut încă un curs, pentru că în perioada aia încă nu se putea pleca, încă aveai nevoie de viză, mi-am prelungit-o, tot prin școală, am făcut un curs de Business English and Management, parcă the time, okay. Am atâtea hârtiuțe, sincer, deci chiar foarte multe, dar așa am reușit de mi-a mai luat pe încă un an viză și m-am reîntors după o perioadă scurtă de stat acasă, când am realizat 2 lunițe, parcă am stat, mi-am mai văzut familia, am mai petrecut timp cu ei și am realizat că nu e de mine acasă, hai să mă întorc, mai ales salariile, păi să mă fi întors atunci, în perioada aia, chiar nu aveam. Nu simțeam că am ce să fac eu acasă. Și așa m-am reîntors încă un an, dar imediat după am reușit să-l aduc și pe actualul meu soț. Și atunci lucrurile au început să fie mult mai... să se liniștească, să-și dorească și el să facem altceva ca și cuplu și atunci și mie nu mi-a mai fost la fel de greu. Eu simt aici că... am lipsit de stres. Am stres, dar nu ca și în România. Mi-am terminat serviciul, vin acasă,
serviciul urmează. Da. Da. Garantat este un pic, dar să știi, uite că zicând asta, acum mă duce cu gând un pic de acasă, că de câte ori mergem vara acasă, deci nu știu ce stres avem noi aici sau așa, dar acasă, toată lumea e la terasă, domnule. Deci tragem de fiecare dată la deva, mai ajung și acasă la, în vale, dar de cele mai multe ori vin ai mei către mine, chiar vara asta o să mă duc și la, în Valea Jiului din nou, cu băieții și așa, să mai vedem așa cum stă treaba cu Valea Jiului, dar sincer, și acasă, toată lumea stă numai la terasă, mai ales dacă lucrezi la stat, pauză din pauză și așa mai departe. Dar da, sincer, cred că asta m-a făcut birocrația, vorbeam adineaura de pașaport, când am văzut eu că trebuie să-mi aplic de temir ce acte, deși eram încă româncă, dar a trebuit să-mi fac buletin, nu știu ce, nu știu, toate sunt mult mai... Ultima dată când am fost la pașaport în România a fost o mers mai smooth. Începe, da. Îți dai seama că... Da, înainte. Înainte, adică, cum spuneam, am 21 de ani de Anglia deja, adică vară de vară sau în fine, la 5 ani sau la cât se schimbă, acum de când și cu copiii și așa, nu-ți expiră în același timp și așa mai departe, știi? E mult mai... Aici ai văzut, pui, nu știu dacă știi, aici stai. Efectiv copiii sunt... A mei sunt născuți amândoi aici, băieții, și efectiv completezi, pac, trimiți, îți vine înapoi prin poștă. Da. Deci asta este așa unul mi-am schimbat din, și permisul. Și permis, exact, tot. Simplu. Da. Acum, ca să revenim motivul. Deci exact. Motivul pentru care te-am chemat era pagina cu Dana's Mentoring Journey. Da? Dana's Mentoring Journey. Mi se pare o chestie interesantă, pentru că și eu sunt într-o călătorie să învăț și tu, de fapt, ajuți oamenii să se dezvolte pe ei, să-și descopere ceea ce poate mulți avem deja în noi, capabilități, skill-uri noi, dar, uite, vezi, acum mă murdăresc și eu. Cum îi zice la skill în românește? Să nu râde de noi, să nu... Abilități, bravo! Bravo, da. Care de cele mai multe ori le avem, știm, dar ne trebuie. Nu știu, poate că ține de cultura noastră, că tot așa am fost crescuți și în comunism și așa, aveam nevoie de cineva din spate, mamă, bunică, prieten, profesor, să ne reamintească că suntem buni, să ne reamintească că putem. Și asta încerc eu să fac acum și fac deja de o perioadă. Da, exact. Săptămâna trecută am fost la un curs despre... reclame pe social media și mi-am dat seama, bă, dar informația asta există în mine. 70% de ce mi s-a spus acolo, asta o știam. Mie, când o vezi, cât ți-o spune cineva, o vezi altfel. Plus că am mai învățat alea 30% pe care nu le știam. Exact. Și vreau să spun că aici, cel puțin aici în Bansley, nu știu în restul, există launchpad pentru business-uri. Și ajută foarte mult. Mă duc să mă întâlnesc cu o contabilă săptămâna viitoare. Pentru că nu știu multe chestii. Și o să am un proiect cu niște români care o să ne spună despre probleme de business. Și ei o să vină gen rezolvări. Dar mai multe detalii o să revin cu chestia asta pentru că încă nici eu nu știu multe. Așa, și ce greutăți ai întâmpinat tu când te-ai apucat de mentoring? Uite, exact cum ai zis tu acum, exact asta am simțit eu. Eu am o pregătire foarte vastă. Spuneam mai devreme că sunt foarte modestă. Sunt și modestă, dar acum chiar trebuie să zicem, adică sunt unele chestii care e una să fii modest în față și una e când chiar vrei să transmiți ceva și să știe omul de ce să apeleze la tine și așa mai departe. Deci înainte să spun, dacă nu te superi, înainte să spun ce întâmpin așa ca și obstacole, vreau un pic să povestesc despre cum am ajuns la mentorat și journey-a asta a mea. Knowledge-wise, învățătură, sunt clar ce frumos ai zis și tu, îmi place maxim, engleză are o vorbă pe care o folosesc destul de des, lifelong learner. Tot timpul, de când eram mică și credeam că o să mă fac cercetaș, respectiv și cercetător, dar cercetaș era așa de la școala mică, primară,
mama cumva ne-a dat, mama din Valea Jiului avea, ne-a transmis antreprenoriatul, fără să ne dăm seama, acum mai mare am realizat. Era printre primele, singura de fapt, deci ce modestă sunt, chiar era singura, care avea un salon de înfrumusețare. Noi fiind trei fete, nu realizam atunci, dar înaintând în vârstă și așa am realizat cât eram noi de cunoscute, de aranjate, naturale și foarte multe lume cu bani de acasă, că în vremea aia, cu peste 30 de ani, nu toate femeile își permiteau să meargă la, mama făcea manicură, pensate, pilat și așa mai departe, la scara blocului. Dar pentru că a știut unde să meargă, lucrase la primărie înainte, deci cumva ne-a transmis partea asta de leadership, management, care la momentele respective nu realizez. Era mică, nu-mi plăcea, cum mai punea să mai fac una alta, să mai aștept o clientă, să mai fac nu știu ce. Dar acum mai mare am realizat că deja de atunci noi aveam chestia asta așa de lideri, de nu neapărat mentori atunci, că nu știam efectiv cum, nu făceam și nu avem deloc, niciuna dintre noi nu facem unghii sau nu ne-a plăcut la nișcare. Dar apoi, cum am venit în Anglia, am făcut primele mele cursuri de chiar dacă e legate de școală, eu la rădăcini am pedagogia, cum spunea antrena la Deva, după perioada când veneam acasă în vacanțe așa de la Deva, dădeam ore în privat. Deci îmi amintesc că poate că sunt convinsă că și cu ajutorul părinților m-au îndrumat sau ce, dar uite, am avut, aveam 14-15 ani și dădeam ore pe acolo, pe la copii, prin, veneau la noi la apartament, schimbam bănuți. Deci de atunci cumva am simțit că am ceva de oferit, hai să dau mai departe. Că era gratuit, că atunci era cu bănuți puțin sau așa, sau ciocolată sau ceva, da. Dar făceam treaba asta. Deci de atunci am avut faza cu mentoratul. Când am mai înaintat în vârstă și am avut un job super mișto înainte să am copii, am ieșit în maternal de la o... Am fost... să încerc să o traduc în românește, am să spun în engleză și mate, eram purchasing manager de cumpărări și negociator pentru o firmă VIP în Heathrow, aproape 10 ani, 7, 8, 9 ani, ceva poș. De genul. Sună foarte poș și a fost foarte mișto, chiar foarte mișto, sunt foarte mândră de asta. Mulți nu știu, deci chiar uite, astăzi chiar mă deschid maxim la tine, nu că nu știu, nu este un secret, nu este o minciună, tocmai de aia și, dar nu tot timpul vin, dar acum uite, asta mi-a amintit cumva de cum de, eu cam tot timpul am avut, a trebuit să învăț pe angajații mei, colegii mei și așa mai departe. Și atunci toate astea, eu doar acum, în urmă cu 3-4 ani și am să mă bazez și pe asta imediat, am demonstrat că eu de fapt am fost un mentor și un leader o perioadă foarte mare și în învățământ, fiind învățătoare și așa mai departe, dar eu nu le vedeam așa. Și mi-a luat un cineva cu care la rândul meu am lucrat eu personal, că toți avem nevoie de, eu am simțit că am nevoie, am lucrat eu cu o altă persoană care este un life coach și ea m-a, uite cum povestesc cu tine, doar că eram privat, am povestit cu ea și bla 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 și eu acolo toate alea și m-a ascultat frumos și după aceea mi-a zis, gata, e timpul să te oprești în ceea ce privește școală, knowledge, acumulare de, acum trebuie să dai, pentru că ai mai mult decât îți imaginezi. Eu am observat că în momentul când începi să predai, parcă tu vezi altfel lucrurile, înveți mult mai bine. Exact, da, ne și redescoperim și parcă într-adevăr, nu știu, nu știu dacă se transmit, eu chiar sper din suflet să și transmit când povestesc, mai ales la ședințele care le fac și la workshop-urile care le fac, asta încercăm să transmitem prin motivație, inspirație, nu contează de cele mai multe ori educația. Eu personal așa am fost inspirată de mică, că trebuie să învățăm, ca să putem să fim role model, model la cineva, am vrut eu să am certificatele mele, să am, și uite așa, după jobul ăla super poș, unde am trebuia să, nu neapărat că nu pot spune multe, dar lucram pentru, adică cumpăram și negociam, veneau vânzători la noi să-mi, Doamne, semnam contracte de
chiar aș putea să vorbesc mult despre jobul respectiv. Și soțul meu lucra pe aeroport, la el ducea marfă în pe, nu știu cum, nu mai știu cum îi zic, la mașină, benzilele sau mașinăria aia mare, o să mă certe acum când o să vadă, sorry Han, nu-mi vine cum îi zice, e un autoturism mare care urcă cu nu știu cum și merge direct în lift. În avion chiar, duce direct mâncarea sus în lift. Lucram numai pentru VIP-uri, am dus, eu nu personal, eu doar cumpăram și negociam așa, el le ducea în avioane de lux, în avioanele prinților din Abu Dhabi și pentru regină. I-am comandat toată un măr poleit cu aur. Nici nu s-a atins de el, nu aveam voie să-l mâncăm. Deja intrăm în alte chestii, dar da. Deci eu așa am, aproape 10 ani am lucrat acolo unde a trebuit să fiu mentorul altora, fără să-mi dau seama, pentru că jobul meu era manager de cumpărări și negociator. După care i-am spus șefului meu că, și soțului, bineînțeles, că gata, am învățat tot ce ține despre o afacere, nu, despre afacerea lui, și că nu îmi permit să-i cumpăr afacerea și că vreau să-mi întemeiez o familie. Atunci am simțit că sunt pregătită. Făcusem tot, vânzări, cumpărări, am crescut atât de frumos în compania aceea, suntem încă, am lăsat loc de bună ziua și așa am rămas însărcinată cu primul băiat. Când am rămas însărcinată și trebuia să mă întorc, mi-am dat seama că nu pot să-mi las. Ceva s-a schimbat atunci maternal, ceva s-a simțit, nu mai eram businesswoman, nu mai îmi doream job, nu mai, deci când mi-am văzut copilul, când l-am simțit deja prima dată, ceva s-a schimbat radical. Am început să-i spun soțului că intru, că o iau pe arătură, că intru în depresie, că nu găseam o soluție să nu mă mai întorc la muncă. Probabil știi aici, pentru cei ce nu știu, maternalul e doar între 9 luni plătit, salariul este foarte mic. Iar a fost un șoc pentru că aveam un salar destul de frumos pe vremea aceea, foarte mișto. Dintr-o dată trebuia să cad la un maternal care era o treime probabil din salarul care l-aveam și a fost un pic șocant. I-am spus șefului că nicio problemă, 9 luni mă întorc la muncă. Nu aveam cui să-i las copilul și efectiv nu am vrut să-mi las buburuza mică la primul băiat la o creșă. Mi-a prelungit până la 12 luni, dar vorbind cu a meu și așa am zis, mai facem un copil. Și am mai făcut un copil. Dar în perioada în care eu am... Și cum a fost cu al doilea copil? Mult mai ușor. Mult mai ușor cu amândoi. Deci maxim. În perioada când eram însărcinată cu Ryan, am pus toate cele ce le învățasem eu în jobul meu, începând de la admin, la cumpărări, vânzări, accountant, HR, tot ce făcusem, pentru că acopeream tot peste colegi și așa, am pus în aplicare, m-am gândit adânc ce aș putea să fac să-mi și placă și să mă ajute și cu copilul, să am grijă de el și așa mi-am deschis prima mea, pe lângă alte cursuri de event management și ce mai făcusem printre ele, învățam în timp ce eram însărcinată, mi-am deschis prima mea firmă de evenimente. Am avut pe Raina Events, care la un punct era înregistrată tot și mergeam de la decor, la speech-uri, la târguri de nunți, toate pe engleză, pentru că atunci nu eram chiar așa cu, deci a meu băiețel are acum 12, cam acum 13 ani în zona Heathrow, unde eram noi în Sunbury-on Thames, nu erau așa de mulți români cum sunt acum peste tot. Nu că am vreo problemă sau ceva, dar nu era, adică nu eram ca acum să mergi de la un român la altul, hai să ne ridicăm, să ne ajutăm, să arătăm rădăcinile și așa mai departe. Și atunci mi-am deschis evenimentele și mă duceam cu copilul după mine la târguri de nunți, mă interesam ce trebuie să fac și așa. Și a fost super, super ok. Am făcut, după aia am reușit și la românii noștri, că pe aici, pe acolo, mai deja mă lansasem pe online, mult mai mult decât acum, pentru că aveam mai mult timp, probabil. Și apoi ne-am mutat în, am plecat din Londra, când noi am stat o perioadă, am stat 16-17 ani acolo, după care ne-am mutat un pic în afară de Corby. Asta, again, a long story cut short. În Corby mi-am dorit din suflet să, deja l-aveam și pe al doilea copil, să mă lansez cumva pe mentorat mai mult și mai ales pe români, pentru că realizasem că deja era comunitatea mai mare și copiii mei creșteau. Nu am vrut la momentul respectiv și nici acum să uităm de unde am plecat. Și așa cumva a ieșit, nu știu, scânteia așa să mă lansez mai tare.
pentru că îmi doream să știu ce se întâmplă în școală, mi-am reamintit de rădăcinile mele din învățământ și am început cu voluntariatul, pe care din suflet îl recomand. La noi, la români, nu se practică foarte mult și ne este rușine sau nu vrem. Ei bine, fraților, eu fac foarte mult voluntariat, uneori chiar și soțul mă întreabă dacă mai pot și dacă mai e să-l mai las deoparte, dar eu învăț foarte multe din a da ceva comunității, din a da timpul meu. Mi-ai adus aminte când am completat formularul pentru DBS. Am aplicat pentru Befriend. Să mă duc să vizitez oameni sau să vorbesc. Chiar mi-ar plăcea să vorbesc cu un britanic în vârstă sau trebuie să treci pe la vecina. De curând de-o mărit soțul și e destul de greu că o văd singură, ne salută zâmbind, dar singurătatea e cea mai grea. Da, mi-ar place să stau la o cafea. Faza e că mergeam în fiecare duminică la o cafenea aici și acum nu știu ce face săracă. Deci aveau rutina lor în... Da. Aș putea să mă duc eu. Deci dacă o să poți, din suflet îți și pe tine și pe toți. Plus, ceea ce vreau să fac cunoscut, nu știu exact, probabil știi tu mai mult. Sper. Copiii, dacă fac voluntariat, pot să primească un grad de, nu mai știu exact... Nu știu exact cum îi zice, dar da, în Anglia este foarte, foarte, foarte bine văzut. Deci voluntariatul sunt trecute la, adică ele vor putea fi, pentru că efectiv ajută tinerii să se dezvolte la comunicare, self-esteem, confidență și așa mai departe. Ei și ajută la CV. Ajută la CV-ul și atunci ei primesc, sunt anumite certificate care firmele unde voluntariezi, oriunde, sunt multe. Anglia este foarte bine pusă la punct la asta, da. Și pentru că nu avem abilitățile necesare, exact, ca și tânăr și așa, mergi voluntariez, te bazezi pe asta, interacționezi cu oamenii, te ajută, că poți să mergi în foarte multe domenii. Adică... De exemplu, este aici la castelul Wentworth să lucrezi la cafenea sau să primești oamenii. Asta ne dau un exemplu. Da, dar clar se dezvoltă ceva. Și tocmai de aia revin la românii noștri cu faza cu voluntariatul. Dacă puteți, dacă sunt foarte multe mămici, sări așa sau mă extind, să zic așa, cliente cu care discut și... No judgment, asta face mentoratul, nu sunt acolo să judec, departe de mine gândul, însă nici nu sunt acolo să le periez, pentru că altfel pierdem timpul. Le periem cât le periem, ele deja mă știu, dacă îți convine bine cum lucrăm, dacă nu îmi pare rău, înseamnă că nu mai are rost să continui, pentru că putem să pierdem timp important și bănuți, că la urmă nu-i costă, e timpul meu, să mă rog de tine de ceva care tu nu vrei. Singur trebuie să facem, eu te ghidez, te sfătuiesc și așa mai departe, dar dacă tu stai acolo, păi nu pot, păi cum să mă duc să voluntariez, că mă fac de rușine sau cum să, avem așa un pic și mult. Da, eu nu înțeleg de ce avem rușinea asta, e o chestie rușinoasă în România, că în România dacă faci voluntariat, e ca și cum te-a pedepsit legea. Da, exact. Da, că trimitem... Da, exact. Să nu mai intrăm în polemici. Da. Din păcate este. Și eu cu mândrie și de aia zic din suflet, sper să inspir acum și să motivez ca și persoană, nu doar ca și mentor, să se voluntarieze. Și ca eu să pot să fiu un rol model, eu o fac. Mă întrebase și mai de mult, țin minte și uite că am ajuns la asta fără să vreau... Ce înseamnă counselor? La parish counselor, da, că sunt town counselor, e tot voluntariat. Mulți nu știu, în românește se traduce consilier, iar zona unde sunt eu în Weldon, că sunt un pic în afară de Corby, foarte puțin, adică câteva mile, este cumva un sătuc. Și atunci parish counselor este partea de sat, nu de town, nu de oraș. E tot voluntariat, acasă se traduce consilier. Nu mă plătește nimeni, dar e timpul meu, dar învăț foarte multe și ei sunt englezi, trebuie să aibă pașaport britanic, suntem 11 în panelul respectiv, la masă ne întâlnim ca poșii, dar vorbim despre, este super interesant, aflu prima câte crime sunt în zona, aflu prima de ce se întâmplă. E foarte, foarte interesant și mă bucur maxim, sunt deja counselor de...
3 ani, cred că, 2-3 ani, uite, nici nu mai știu. Ne întâlnim o dată pe lună, câteva zile, e seara, ca să ne poată, și este 100% voluntar. Nu primesc niciun bănuț și sunt foarte mândră de asta. În schimb, cât am învățat... Deja cunosc că mulți români care fac chestia asta și pe la poliție. Uite așa progresăm și uite așa venim, da, și să sperăm că putem inspira și pe alții, că nu este o rușine să oferi din timpul tău. La mine, la depozit, unde lucrez, se face, este un tabel, fiecare cine vrea să participe primește ziua respectivă liberă de la muncă. Ah, ce frumos! Și mergi și cureți nu știu unde, vopsești gardul nu știu unde. Ai, ce fain! Felicitări că, uite, să știi că noi încurajăm, noi fiind counselors în zonă, majoritatea sunt un pic mai în vârstă și e greu să găsim voluntari pentru ce avem nevoie, că au nevoie foarte multe. Puțin nu înțeleg ideea de ce nu se plătește, nu neapărat pe noi, dar sunt multe chestii care trebuie făcute, încurajăm, ne rugăm să ne ajute XY, nu vine nimeni, dar greu începem, deși buget este, dar probabil cădem în altă latură deja, știi? Aici este plătită de companie. Adică a, ok, deci perfect, da, o, ce frumos, lucru, da, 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 dar faci, faci altceva, da. A, ce fain, deci vezi companiile, probabil când că e privată. Mie, companie e destul de mare, da, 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 și își permite, da, dar faza e că ajută cumva comunitatea, da. Sper să am podcast cu ei. Cu siguranță. Aș vrea să chem, da, pe CEO, deși un CEO destul de mare, țintesc foarte sus. Foarte bine, și așa și trebuie, da, da, așa și trebuie. Na, deci cumva cred că am ajuns așa, prezentând puțin, dar concluzionând cum am ajuns eu către mentorat, când ne-am mutat în Corby, în Weldon, mi-am adus aminte de rădăcinile mele și vrând din pedagogie, dorindu-mi maxim să văd cum băiatul mare era în clasa a întâia și cel mic la grădiniță, am voluntariat, că de aici ajunsesem, de la voluntariat. La școli, mămici, vă încurajez maxim, voluntariat, să citiți cu copiii. Școlile au cea mai bună, oriunde în zonă, au cea mai bună. Pot merge la recepție și chiar dacă credem că nu vorbim engleză, nici nu trebuie neapărat foarte bine, trebuie doar să-i ascultăm pe copii cum citesc. Pentru că se încurajează, deci trebuie să stai ca și adult doar lângă un copil și să citești. Poți să stai o oră, două, trei, deci pentru mămicile care vor să-și... Tătici pot merge? Da, toată lumea, sorry, nu știu de ce zic mămici, că sunt tătici, bunici, da, orice, este foarte, foarte, foarte încurajat în orice zonă, în școli. Și dacă nu sunt, dar deși sunt convinsă că peste tot sunt, merge și întrebați. Da, deci garantat, la recepție, oră, două, sunt foarte multe, au un program foarte bine dezvoltat în ceea ce voluntariatul. Au nevoie mereu, câte o oră pe zi, la prânz mai ales, da, foarte maxim, foarte mulți. Să se joace fotbal, să fie acolo mai mulți adulți, să, da, entertain. Așa, așa. Deci maxim încurajat și tăticii. Data viitoare, exact. Ai văzut? O să vorbesc cu directorul luni, pentru că o să vină la podcast. Exact, că spuneai, da, maxim. No, și așa am ajuns eu înapoi în școală. Când m-am dus la... efectiv pentru a fi acolo cu copiii, undeva la 2 săptămâni am reușit să stau voluntar, pentru că după aia, bineînțeles, cum spuneam acum, nu mi-este rușine de ceea ce fac sau cum sunt sau așa, dar nu te duci direct și dai din gură. Voluntarind, m-au întrebat XY, da, ce rădăcini am, da, de unde sunt, da, ce am, dar rău. Bineînțeles că așa au ieșit la iveală că am școală, că pedagogie, că învățătoare acasă și așa mai departe. Mi-au oferit un job. Nu a fost direct la catedră, am început cumva mai de jos, bineînțeles, pentru că nu erau echivalate 100%, dar a durat, nu știu dacă a durat un an de zile toată povestea, pentru că așa mi s-au reaprins iarăși scânteia de care aveam nevoie și de care find your spark, găsește-ți scânteia, este motoul meu, să zic așa, ăsta este motoul meu al progresului meu așa ca și mentor. Și exact asta se întâmplă. Deci atunci, la momentul ăla, pentru mine mi-am regăsit dorința de a preda și de a fi alături de băieții mei mai mult. Am acceptat jobul, bineînțeles, dar mi-am dat seama că nu vreau să rămân doar acolo așa la... Eram teacher assistant. Chiar înainte de pandemie am făcut un pic iarăși research-ul și m-am întors la facultate. Așa am ajuns să-mi fac al
al doilea degree la momentul respectiv. Am făcut 3 ani de facultate la Northampton, pedagogie, învățământ primar. 3 ani de zile, pentru că îmi doream din suflet, adică ceea ce am făcut noi acasă cu mulți ani în urmă, nu mai bătea deja cu școala de acum, nu bătea cu școala englezească și iarăși mă repet, cum aș fi putut eu să fiu, simțeam că nu le pot oferi copiilor ceea ce aș fi putut la amplificat. Nu le puteam fi un mentor dacă eu nu eram la zi cu curriculumul respectiv și așa mai departe. Și atunci, lifelong learner, m-am întors în educație, am terminat cu brio facultatea și teza de licență și a fost, nu știu, am văzut școala, zic din suflet, total altfel. Nu știu dacă neapărat că eram acum în Anglia și nu era acasă, că de la facultatea de acasă, din Petroșani, de acum mulți ani, cu ce făcusem aici la Northampton, când m-am dus la, când m-am dus la Open Day, doamne, deci când am văzut eu ce facultate, eram ca, m-am întors așa, nu știu, ca nu-mi venea să cred că eu la o vârstă mă reîntorc, eram student matur acum, mă întorc așa printre tinerei, deși nu eram singura, că iar este o chestie pozitivă aici, nu e, desigur, erau foarte mulți 18-19 ani majoritari, dar mai erau și ca mine și chiar și mai în vârstă ca mine și atunci m-am bucurat din suflet că voi nu sunt singura, uite, dacă vrem să progresăm și nu a fost momentul sau uite vrem altceva acum și au fost o experiență foarte frumoasă. Acolo cumva mi s-au aprins mai tare călcâiele, vorba românului, în mentorat. Făcând studiul ăsta, în degree-ul ăsta în educație, îți spun sincer că nu doar am studiat creierul copilului în dezvoltare, foarte multe, ar trebui să vorbesc mult mai mult despre asta, dar am realizat iarăși, m-au votat colegele ca și, doamne, ca și... Deci, uite, povestind, îți dai seama că faci la un moment dat mult mai multe decât realizezi. Exact. Am fost ambasador, student ambasador, student ambassador era, ne-au votat și bineînțeles că de ce? Pentru că sunt vorbăreață, descurcăreață, săritoare, mă ducea capul și așa mai departe. Și în câteva cuvinte, pac, pac, gata, tu faci. Mergeam la ședințe pentru ei în numele lor, eram vocea lor. Foarte interesantă, uite, chiar uitasem de ce mișto, chiar uitasem de faza asta, dacă, nu știu dacă mai sunt acum, dar dacă mă cauți pe Universitatea din Northampton, efectiv să Google, să Google it, este fața ești. Mea în foarte da, multe. Da, ești, pentru că am făcut un research și ți-am văzut poza acolo și am zis, mă, oare încă lucrez acolo? Nu. Mă, am zis că lucrez încă acolo, pentru că am dat Google, că, da. Normal, ca și un stalker, da. Dar... Nu, datorită proiectelor mele și implicărilor mele și așa mai departe, normal că am ceva bloguri acolo, de aici mi s-a deschis așa un pic, că povesteam înainte de blog, încă nu sunt, îl am, am și eu pagina, am văzut. Dar așa, da, deci mi-a căutat, dar ne trebuie timp, dar știu că acum gata, este următorul, nu am mai pus de mult, nu am mai pus de mult, dar sunt am convinsă spre că... Spre rușinea mea nici eu n-am mai pus, dar nu știu ce, vezi, ce pe site-ul mine. Meu, dar eu ultima dată am postat acum 3 săptămâni, deci... Ok, dar eu cred că am mult mai mult de... Da, după ce am terminat facultatea, în timpul facultății ăsteia, prima perioadă de 3 ani, atunci să știi că m-am cunoscut mai bine pe mine din toate punctele de vedere și pot să spun, încerc să mă țin tare, că am zis de la început că nu vreau să plâng, cred că toți venim din copilărie cu multe traume, cu un bagaj de traume. Da, asta am descoperit în ultima vreme. Da. Deci, cred că dacă nu ajungeam să le depășesc, nu făceam chestia asta. Sau și chestia asta, podcastul mă ajută să depășesc alte traume. Dar, nu știu, exact. Probabil persoanele din viața noastră nu au vrut și au traumele lor, dar le-au transmis altfel. Și exact asta se întâmplă. Da. Îți spuneam că am studiat maxim, mă pierdeam în librărie. Deci eu deja nu mai, zic sincer, 3 ani de zile, doamne, cât am putut să citesc, îmi doream să fiu un părinte mai bun și atunci mă pierdeam în cărțile, citind prin librărie, bineînțeles că ni se dădea, aveam tot felul de examene, de dat și așa mai departe, ni se dădea un anumit, între 5 și 10 cărți, așa ca și ghid.
le căutai pe alea, încercai să-ți faci assignment-ul, examenele și așa, să scrie eseurile. Eu eram total pe ceea ce încercam să mă autovindec. Da. Să fiu și bună, să nu repet greșelile alor mei, să rărără și așa mai departe. Și uite așa, atunci mi s-au deschis mai tare scânteile astea către, băi, uite cum ai zis tu, adineaurea cu faza cu, băi, dar eu fac astea deja. Dar uite că nu le realizăm până nu, cum ai zis de cursul respectiv, că da, până te duci la un curs spune de... cineva. Exact, exact, sau le auzi, sau teza de licență, eu sunt total, nu că sunt total antitehnologie, că antitehnologie nu sună bine, că așa mă descurc cât de cât, deși la facultate, în urmă cu 5-6 ani, era pe vremea când începusem facultatea aici, nu prea știam PowerPoint, nu prea știam, deci eram destul de în urmă, Doamne cât am învățat și atunci, dar nu asta am să zic, am vrut să spun că, vezi, deja mi-am uit câte sunt, Doamne, câte sunt, chiar mi-am uitat ideea, nu știu de ce ne-am vrut să spun de cărți, teza de licență, deci pe lângă că am învățat foarte antitehnologie, da. Nu antitehnologie că nu știu neapărat, deși nu știu, clar, nu mă descurc foarte bine cu rog pe-a meu, rog băieții deja, fă asta pentru mami. Pentru că îmi doream să fiu un părinte mai bun și pentru că eu nu am avut tehnologie când am crescut, cumva când eram mică, cumva m-a speriat nebunia asta, dar nu cred că m-a speriat, era necunoscutul meu, că eu nu știam cum stă treaba. Și atunci teza mea de licență, iară dacă Google-it, dacă n-ai făcut deja, am articol, mi s-a publicat, deci pot să spun cu mândrie că sunt și eu autor, nu doar pe... nu doar prin școală, deci nu doar pe, m-au contactat, a trecut de 3-4 jurnaliști, sunt pe alte conturi și așa, toată teza mea, pentru că a fost o lucrare destul de complexă în ceea ce ține de tehnologia la copii. Ce, cu ce ajută, cu ce, bineînțeles că eu m-am axat un pic pe părțile, nu neapărat că le sunt negative, dar simțeam că trebuie să, eu am prins cumva și perioada pandemiei și atunci cumva copiii erau mulți copii, chiar apropiați de ei mei, erau uitați pe device-uri. Nu mai petreceam timp cu ei. Eu, în perioada aia, mi-am băgat demisia de la școală. Exact când mi s-a dat primul lockdown, lucram la școală la băieți. Mi-am băgat demisia, încă nu eram la facultate. Sau eram deja. Ba, da, eram, Doamne, terminam, dar încă lucram la ei. Eram în ultimul an, cred. Mi-am băgat demisia și nu am dus nici copiii. Copiii mei nu au fost la școală aproape 2 ani. După asta am făcut și un master în educație, pentru că nu puteam să... Simțeam că nu mai vreau să mă întorc în învățământ și simțeam că mai pot să mai cresc, să mai cresc. Probabil o altă... nu neapărat, asta nu pot să o numesc neapărat traumă, dar cumva ceea ce părinții noștri au încercat sau mama mea a încercat la momentul respectiv... să inspire ceva, făcând-o puțin forțat în perioada respectivă, ne face un pic, acum nu, eu nu încurajez, nu-mi încurajez copii, nu încurajez pe nimeni să fie, să lupte tot timpul să fie acolo top, pentru că astea cumva ne dărâmă la un punct. Suntem, cum ne ziceam noi, bineînțeles că eram tocilara clasei. Nu eram, n-am fost niciodată prima, eram cumva a doua. Dar tot eram în numele, în ochii celorlalți copii, o tocilară, o pârcioasă, o și așa mai departe. Dar asta își dorea mama mai mult. Învață, să ai 10, ai venit cu 9, de ce? Eu nu-mi încurajez copiii așa. Dar uite, pe parcursul vieții mele îmi doresc să învăț mai multe, dar îmi doresc nu să-l judec pe alții, ci îmi doresc pentru mine. Altfel te învăț pe tine, simt eu că altfel pot să-ți transmit ceva dacă eu am... multe informații. Dar acum mi s-a spus că am deja prea multe informații. Aici ajungem la... Am lucrat și în facultate și la master, am continuat cu fiind ambasadoarea lor, că deja mă știau, am bloguri, mi s-au deschis alte oportunități și așa cumva am terminat masterul, cred că sunt deja aproape 3 ani, dacă nu mai bine. Undeva la 3 ani de când am terminat. Atunci, în master... parte din modulele de master și acum ajungem direct la mentoring and coaching. Am avut un întreg modul unde, cum îți spuneam că m-am pierdut în anii precedenți cu despre parenting și brain development și child development și așa mai departe, așa
atunci am avut adevărata inspirație despre mentorat. Atunci am învățat și am stăteam și citeam, nu m-a interesat, deja era master, nu era, nu că nu mă interesa, că mă interesa, dar este un research, vezi, cercetarea aia, este un research care îl face efectiv ce-ți place. La începutul anului ni s-a spus că putem face teza de licență efectiv pe ce ne dorim noi, pe ce subiect ne dorim, și atunci eu îmi permiteam să mă pierd în citit, că vreau să acopăr mult. Și cumva pe asta m-am bazat maxim, pe mentoring and coaching. Deși este un master în educație, am acoperit tot ce ține de primară, secundară, studenți, colegiu, deci foarte și internațional. Am studiat și am avut un eseu de făcut între două țări, între două educații diferite, bineînțeles că am ales România, mai ales că aveam deja cunoștințele de acasă și prietenele mele încă. Foarte interesant să faci chestia asta acum, actualizată. Foarte interesant. Nici nu mai știam cum este educația și curriculumul de acasă. Deci super interesant. Și atunci am realizat că pot, că am tot ce-mi trebuie pentru a încuraja, pentru a ghida, pentru a deveni un mentor. Mie mi se pare foarte important ceea ce faci. Să rămână. Că avem nevoie de mentori. Că noi, de fapt, am pornit pe un drum, dar nu am terminat cum trebuie. Chiar dacă ne-am luat bacul, asta e, îți iei bacul și de acolo ce... Dacă ai noroc să faci facultate, dacă nu, mergi deja la muncă. Ceea ce mi se... M-am apucat de facultate, nu m-am lăsat în anul 1. Am făcut drept și administrație publică. Știi că poți să te întorci, da? Colaborez, da? colaborez cu... Bine, sunt foarte mulți, dar personal colaborez, nu știu dacă îmi dai voie sau nu să le zic numele, dar mai bine nu le zic, da? Dacă o să-i ajute, de ce nu? Da, ok, atunci bonus, Oana, că astăzi am avut cu ei AVG Education, sunt cei cu care eu colaborez și mai ales pe mentoring, atât în engleză cât și în românește, și este o agenție de recrutare studenți. Wow, cum îmi vin cuvintele în românește acum! Ce mișto, vezi, dacă ne dăm drumul? Exercițiu, clar! Și sunt, ajută foarte mult românii, dar nu doar, dar acum că vorbim în românește și așa, ajută foarte mult exact pentru asta și pentru a ne reîntoarce la școală. Iar eu am trecut, la momentul respectiv nu-i știam, deci nu am trecut neapărat eu prin ei, dar văd ce fac, sunt la sunt chiar foarte sus, sunt foarte buni, pentru că investesc. Au, exact cum spuneam acum, eu sunt mentorul lor. Ce alte companii, și mai ales românești, fac, la englezi sunt foarte, e mult mai bine dezvoltat subiectul ăsta și au, orică e life coach, deși este o diferență între, dar destul de micuță, tot asta face și life coach-ul sau professional developer și așa mai departe, dar la români încă nu este foarte, mai ales la român, dar noi lucrând aici, adaptându-ne după ei, învățând, este foarte frumos și important să le dăm impulsul ăsta. Astăzi a fost un adică tot timpul, uite, vezi, de obicei, băi, poate nu, avem o zi mai grea. Mă, dacă vine, cum ai zis și tu, că știai deja 70%, dar tot ai învățat la 30% sau ți-a reamintit că tu știi, deci tu tot ai învățat ceva. Cumva mi-a segmentat. Scânteia aia, s-a segmentat, chiar exact. Chiar dacă știam, mi-a arătat o altă modalitate, cum să pot să folosesc. Exact. Și era dur că era o doamnă engleză care făcea niște bijuterii gotice. Ai, ce tare. Și mama, când a descoperit săraca, era atât de încântată, zice, o lună nu mai dorm, numai asta fac. Ce tare. Da, mi s-a părut genial. Foarte fain. Și o să aștept pentru canalul în engleză, chiar pe coach, expert în marketing. Eu am o carte de vizită în care spune că sunt pasionat de marketing. Nu mă consider expert. Ok. Da, știu că, uite, și eu, să știi că vă semn, nici eu nu mă... Deși mentorea mea este englezoaică, cu care lucrez nu foarte des, dar lucrez când simt nevoia, avem ședințe private. Este foarte cunoscută, este de aici, din Anglia. Nu-i pot pronunța numele ca lumea, că tot timpul nu neapărat că nu pronunț bine în engleză, vezi, iarăși, dar este, cred că are așa, S-A-N-A-E,
și tot timpul pronunțor normal se zice Sanea, Sani. Acum o să mă cer toată lumea, vai, ce învățătoare ești tu. Dar și ea mi-a zis, îmi zice tot timpul, zice, stai liniștită, multă lume zice S, pentru că e mai ușor și asta este, că nu are așa foarte englezesc Sofia, Sonia sau știu eu. Iar ea a ajuns la punctul în care mi-a spus, sunt traume din copilărie, care tu încerci să le pui mai, le pui mai departe prin învățând altceva. Dar nu este rău, pentru că uite-te cât de mult și de frumos ai crescut. Da. Te-ai dezvoltat personal și profesional. Ești, dar mi-a trebuit, deși poate eu știam, deep down știam. După ce am terminat masterul, am știut că asta vreau clar, să pot să ghidez, să pot să... M-am înscris freelancer, deci sunt înregistrată self-employed și rărără, ca să pot să fac on the side. Dar mi-a fost frică să mă lansez. Vezi, frica fiecăruia. Da, asta e problema, ce pierzi până la urmă. Păi, știi cum e? Nu e că... Uite, acum iarăși zic, mă văd clienții, dar eu sunt foarte deschisă și cu oamenii cu care lucrez eu și le spun și cred că asta vreau să transmit tot timpul. Toți avem și la un punct tot avem frici, dar hai să vedem cum le depășim, hai să vedem ce facem, hai să lucrăm un pic să vedem chiar dacă chiar ne dorim să facem asta. Și la mine asta a fost, am simțit că vreau, dar nu era momentul, nu toate vin așa peste noapte. Pe lângă asta intervine, am familie, am copii, am mortgage de plătit, bla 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 bla. Încă nu-mi dăduse încă nu-mi permitea să give up tot, deși cred că ar fi fost, la cât de aprinsă eram atunci, în urmă cu 3 ani, bine, acum sunt mult mai aprinsă și deja mi-au reușit, deci mă bucur că am făcut-o așa. Eu terminând masterul, când l-am terminat, în urmă cu aproape 3 ani, mi-am dat licența în septembrie și în octombrie m-am întors în școală. Lucrez și de atunci lucrez printr-o agenție. Nu am vrut să mă mai... Eu fiind angajată înainte, deja știam inside out, nu am mai vrut să mă mai întorc la copii, la școală, pentru că vezi multe și nu poți, în fine. Dar îmi doream flexibilitatea, să-mi țin proiectele cu care deja mă lansasem, pe român, pe moldoven și așa mai departe, și mai ales faza cu mentoratul. Și atunci cum puteam? Cum poți? Adică chiar trebuie, știam că vreau, dar... clar nu m-ar fi ajutat și ca mămică și ca mentor și ca să mă duc de la ca învățător sau orice cadru didactic, majoritatea lucrează de la 8 jumătate până pe la 3 jumate, 4, 5 chiar sunt învățătoare care pleacă și la 5 și au de marking acasă, căete, rărără, deci este foarte, foarte, foarte complex. Mulți nu le dăm credit, deci mulți nu le dăm credit. Eu, de exemplu, acopăr inclusiv la clasa 6-a, toți anii, de la grădiniță până la clasa 6-a. Doamne, cât e de greu să... Sincer, este chiar foarte greu să-i înțelegi, să le dai note, să le faci, foarte greu. Am făcut-o, 2-3 ani deja am, sunt foarte mândră de mine, am învățat foarte multe de acolo, dar fiind mentor la colegii mei, fiind mentor la copii din clasă și din clase și așa mai departe, mi-a dat confidența asta și curajul că gata, e momentul să merg mai mult doar pe asta și să nu mai, nu știu cât o să țină, dacă mă mai întoarce în învățământ, rădăcinile sunt, dar momentan este ultima mea săptămână, săptămâna viitoare, de cadru didactic, pentru o perioadă, nu știu, pentru cât, încercăm să vedem ce ne rezervă viitorul, baftă. Să fie, Doamne ajută. Am vrut să spun și eu că de când am copil, i-am devenit învățătorul meu. Ce frumos. Învăț o grămadă de chestii. Da. Acum, pe lângă soție, nu mai spun, și copilul, deci familia mă ajută cumva să mă îmbunătățesc. Pe lângă că mă mai îmbunătățesc și singur. Care a fost momentul ăla a tău de aha? De aha în mentoring, gen, sau de aha în orice? În orice, vai de mine, aha. Uite că mi-ai pus întrebarea și nu știu dacă o să pot să-ți răspund, știi? Cred că aha-ul strict, că povesteam acum de asta, strict pe mentoring a fost atunci când am făcut masterul. Pentru că efectiv am simțit, nu doar că, nu știu, e interesant așa că avem noi vorba asta, știi, când a fost, efectiv așa am simțit, aha, asta trebuie să fac în viața asta,
Exact asta am simțit la un moment în care îmi făceam unul din eseuri pe mentoring și coaching. Ciudat, poate că este de crezut sau nu, dar efectiv atunci am simțit eu așa că ăsta este aha-ul meu. Da. Cred că au fost mult mai multe, dar strict acum pe ăsta că e așa interesant, pentru că am mai avut una când am început facultatea. Deși plângeam când mă duceam la școală, m-a ajutat foarte mult ca și aici e încurajat maxim well-being-ul, să avem grijă de noi, și așa. Într-o dimineață, lăsându-mi băieții la școală, trebuia să conduc, făceam la o oră și ceva, deși e undeva la 35 de minute de la mine până în Northampton, dar dimineață, la prima oră și așa, îi lăsam pe ei la școală și plângeam până acasă, până la școală, pardon, până la facultatea mea. Plângeam că îi lăsam, că în fine, emoții. Și într-o dimineață, un afiș așa mare m-a lovit, deja aveam cred că aveam deja un an de când studiam acolo, m-a lovit așa un afiș mare în care zicea Free Student Wellbeing, nu Wellbeing, Counselor. Zic că asta îmi trebuie, terapie am nevoie. Într-adevăr, m-am dus și vreau să zic că la fel cum spuneai tu de cursul ăla, așa am simțit eu, nu era un curs, era un domn terapeut care m-a ascultat, altceva nu făcea dragul de el, efectiv m-a ascultat. Nici nu prea avea mult de ascultat, pentru că eu plângeam, îmi dădea șervețele și spre sfârșitul orei îmi spunea, acum vrei să împărtășești ceva cu mine? Nu, da, atâta. Și uite și atunci da. A fost un alt aha, înainte de faza cu mentoratul, în care am realizat că pot mai mult. Eu am fost, probabil din cauza, iar ne întoarcem la traumele copilăriei, și că am fost atunci ruptura aia de România aici, în care mi s-au întâmplat foarte multe chestii și foarte și negative, pe care nu le-am putut împărtăși, să zic așa, cum îți povesteam la început. Trebuia să le țin secret, să zic așa, pentru că mi-era frică, mi-era rușine, mi-era ce o să facă ei de la atâția kilometri, deși unele care erau de spus erau, uite, dacă nu te super, chiar vreau să împărtășesc asta cu tine. Într-o seară, eram încă studentă, atunci, cu mult înainte, în primul meu an de Anglia. Lucram la un bar, familia la care stăteam, tanti la care stăteam, avea la rândul fetele erau măritate, bine, femei mature, și unul dintre, cum îi zice, nu cuscru, ce ți este ție soacra ta și tu ești ei? Ginere! Da, nu-mi venea la... Deci ginerele, deci erau de ai familiei, aveau un pub. Bine, cunoscutul pub englezesc. M-au luat la ei ca să mai fac un ban extra și așa, fiind studentă și așa, mă ajutau și mai lucram vineri seara, sâmbătă seara, așa mi-am învățat în jurăturile în engleză, că altceva nu învățai la pub. Și într-o seară m-au lăsat singurică să închid pub-ul. Deja eram cât de cât mai ok, deci eram că am terminat către sfârșitul primului an de Anglia, am dezvoltasem un pic vocabularul. Ei au plecat toți la un chef. Toată ziua, în ziua respectivă, s-au lăudat că Dana rămâne singură. Voi scurta maxim, dar a fost una dintre cele mai mari traume, clar, din viața mea. În pub-ul respectiv era o singură cameră, erau camere pe sus, cam așa sunt majoritatea, că personalul stă în casă acolo, era o singură cameră a șefului unde se închidea ușa automat, deci când trăgeai după tine se bloca cu ceva și nu puteai deschide din afară pentru că acolo își ținea el seiful, bănuții, casa și așa mai departe, restul camerelor, puteai să intri ca la tine acasă. În seara aia, deci eu aveam, deja făcusem 20 de ani, dar la fel eram încă, zic eu, destul de necoaptă. Doi englezi, jet by jet și bineînțeles că rupți de beți, au știut că rămân singură, au așteptat până am închis. Eu m-am dus, mi-am luat casa și erau 3-4 uși exterioare, doamne, una din exterior era, sigur mai sunt pe acum, eu îi spun ca pe vremuri, scările alea exterioare de mai vedem pe la clădiri și din metal. Și ultima cameră pe care, ușă care trebuia să o închid eu, ținând casa de marcat în brațe, de jos, m-am dus, mi-am închis ușile, mi-am luat la revedere, i-am dat pe toți afară, pe la 11 noaptea, n-am ținut până târziu.
Urcând sus către bucătărie, unde apoi față în față era camera șefului, am auzit treptele. Nu am să intru mare în detaliu, am fugit, știam că vin după mine, strigau, nu s-a întâmplat nimic, dar ca și stres, n-am cuvinte să zic. Ce am făcut eu? M-am dus pentru că aveam casa de marcat. Mă duceam oricum către camera șefului, unde am dat cu ușa, m-am ascuns, semăna cu măsuța ta, sub birou șefului, care era un birou așa mișto, clasic, englezesc. Cei doi înjurau, mă căutau prin bar. Uite că am trecut la o altă latură. Ce crezi că am făcut eu? Cumva, uite așa, căutam telefonul, că era telefon fix pe vreme, eu nu aveam, atunci nu aveam, sau cred că aveam telefon mobil, dar ne trebuia cartelă din aia de la, să pun. Am căutat cumva telefonul fix de aici, l-am luat de sub, tremuram, deci e groaznic ce sentimente aveam. Ce crezi că am făcut? Am sunat-o pe sora mea în România. Era 1-2 dimineața deja acasă. Și asta cred că demonstrează că pentru mine eu încă eram acasă, să zic așa, după un an de Anglia. Țin minte că sora mea a început să țipe, să împine și să-l trezească pe cumnatul, săracul, și parcă îl și aud pe el acum zicând: și tu ce să faci de aici? Spune-i să spune la poliție. Dar eu nu am... Atât am crezut atunci, că eu sunt pe sora mea, că am nevoie de sora mea. Bineînțeles că până la urmă am reușit, nu știam niciun număr, tot cumnatul, să-i dea Dumnezeu sănătate, el mi-a zis să mă uit pe telefon, respectivii au venit, au tras și de ușă și așa, nu s-a întâmplat nimic, am reușit, am sunat la poliție, m-au întrebat unde sunt, nu știam unde sunt, știam numele pub-ului, au venit, i-au prins și end of story. Dar pentru mine atunci, pe lângă că rămăsesem singură, nu știam limba, să trec și prin aia... Da, e șocant. Da. Dar uite, m-a făcut om, mare, da. Mare și puternic. Da, da, da. Acum schimb eu schimb subiectul acei. Nicio problemă. Cum ai gestionat feedback-ul negativ? Să știi că nu sunt, uite, o să fiu chiar foarte sinceră și asta de obicei îmi spune multă lume că sunt și cred că sinceritatea asta de ajută. Uneori poate nu, uneori da. Nu sunt foarte bună la... Eu încurajez și când merg la team building-uri și one-to-one și așa, și copii și așa mai departe, să le ia foarte ușor, spun, luați-l ca pe un feedback constructiv. Eu nu sunt bună la... Să știi că inițial, dar sunt tot traumele copilăriei, la care voi spune mai târziu, voi menționa că mă ocup și pe calea asta, acum trebuie să mă vindec până plec de pe lumea asta, sunt traumele copilăriei, pentru că mama, Dumnezeu să ierte, așa m-a crescut, atâta știutea. Dacă eu aveam 9, de ce nu am luat 10? Dar respectiva cât a luat? Așa era poate, nu știu. Da. Sau dacă luai 10, pentru tine înveți. Da, exact. Exact. Asta era cea mai dureros. Exact. Sau eu mi-am primit, nu aveam note destul de mari și am luat 10 la muzică. Și mi-a zis, stai cu mine. Pe lângă că nu înveți să arge și de cântat. Vezi? Și ții minte și acum și ne va urmări. Este... Da, da. Ce ciudat e că acum câțiva ani am început să cânt la clape. Și am învățat să cânt Pușca și Cureaua la. Și trimit la taică, zice, bă, ce tare, am vrut să te trimitem la pian când ai fost mic. Acum îmi spui, 34 de ani aveam atunci. Și chiar mi-ar fi plăcut. Zice, am crezut că nu o să-ți placă și n-am văzut eu forță. Serios, zice, n-ai încercat. Dar să știi că nu-i târziu. A, nu. Să te apuci, da. Măcar ca și hobby, așa. Uite, și a meu zice că ar vrea la chitară, dar nici el nu își găsește timp să. În schimb, eu investesc maxim. Investim ca și familie în copii. Deci dacă poți și lipsurile noastre, să încercăm, să încercăm, că poate nu-i va plăcea fetii. Da, am promis că cumpăr chitară roșie, electrică, așa, pentru că am fost la concert la Fără Zahăr. A, și am văzut pe Bobo cântând la chitară. Limita pe Bobo.
Și-a pus hârtie igienică și a zis că e chitară. Deși avem o chitară, o mandolină. Da, da, da. Dar știu că o să-i placă să cânte, dar o să-mi placă și mie. Să încurajezi, uite, așa exact cum ziceai, că te exact descoperi pe tine și că înveți împreună cu ea, da, știi? Why not? Exact. Da. Băieții mei fac, pentru că, nu, cum ai văzut, îmi place să lucrăm la dezvoltare personală cel mai mult, pentru că cred cu vehemență că atunci când noi lucrăm pentru noi, cu noi și așa mai departe, fără să vrei, după aia vin alte lucruri mult mai ușor, vedem altfel, interpretăm altfel, dăm altfel și așa mai departe. Băieții mei de nicăieri au venit, efectiv de nicăieri, unul cântă la pian și este foarte avansat acum, bineînțeles că l-am împins, am plătit, că nu, toate le facem privat. Și cel mic la vioară e mai fotbalist el, așa, îi place mai mult fotbalul decât vioara, dar se ține și de vioară, pentru că e frumos să facem partea asta muzicală. Da. Și atunci, nu, cât o să mai putem, că poate la un punct nu o să le mai placă, nici nu o să vreau să mă lupt cu ei nu știu cât, dar când faci din plăcere e altceva. Acum să spun așa, exact din experiența ta, de câte ori în viață ți-ai schimbat cariera. Exact așa o să se întâmple. Da. Până la urmă, nu te mai găsești. Exact, ne găsim alte. Ce interesant ai pus așa, da. Deci sunt atât de multe puncte în care ai impresia că gata, pe partea asta vreau. Și după aia treci o perioadă și îți reapare ceva sau vezi altceva, găsești altceva. Da. Da. Să cine știe. E important pentru ca să nu-ți plictisești mintea. Păi cred că asta este. Exact asta mi-a zis și mentorul meu. Că nu e o greșeală, pentru că eu ajunsesem la un punct în care credeam că sunt tot mereu nemulțumită, eu așa o vedeam, ca o nemulțumire, băi, ajung la punctul ăsta și în loc să fiu mulțumită că am ajuns la catedră și că am un job flexibil și că îmi aduce și un bănuț frumos și că, nu, sunt văzută altfel și așa mai departe, nu-mi convine. Eu și până mi-a trebuit pe altcineva să-mi spună că nu e nemulțumire. Tu vrei altceva, tu vrei o schimbare, vrei să te dezvolți, simți că poți să ai un impact mai mare asupra oamenilor. Eu mă simțeam ca într-o cușcă și încă mă simt ca într-o cușcă acolo. Stau de la 8 la 4 și mă lupt cu copiii și predau ceva ce nu neapărat îmi place, știu că ei mă respectă și e un job frumos, dar nu mă mai regăsesc. Și atunci și eu la rândul îmi recomand altora, e greu să spui nu și să te arunci în altceva și intervine, cum am spus și mai devreme, familie, bănuți, financiar, soț și așa mai departe. Multe intervin, dar sunt foarte convinsă că o să fie bine, pentru că prea mult îmi doresc altceva și atunci dacă nu încercăm, voi trăi tot timpul cu și eu și restul oamenilor cu care povestesc. Când nu încerci, decât să treci, treci cu regrete. Eu zic decât să treci cu regretul că nu ai făcut chestia asta. Cum putea fi? Ce da, s-ar fi putut întâmpla dacă și cu parcă? Vezi care este vorba noastră a românului, dacă și cu parcă. Eu am, nu știu dacă la voi se folosea mama, Dumnezeu să fie, te folosea foarte mult. Dacă parcă, ca și cum, lasă, da, nu mai visa tu că ai vers pe pereți. Și tocmai asta acum lucrăm. Foarte mult lucrez eu cu mine și cu restul să lăsăm chestiile astea. Gata, e trecutul nostru. Hai să acum progresăm. Să zic o chestie din trecut. Știi că se spunea la orele de matematică, nu folosi calculatorul, că nu o să ai calculatorul cu tine în buzunar tot timpul. Și acum avem telefonul. Exact. Care are calculator incorporat. Da. Iar zic, Doamne, Mama, Dumnezeu să ierte, înainte să plec, îmi spusese că, bineînțeles că nu-ți place cartea, o să ajungi la baci. Și mie îmi plăcea cartea și eram bună la carte, adică what? Uite că nu am ajuns mamaie la văcuțe, deși mi-ar plăcea să am o văcuță a mea, încep să mă, niciodată nu mi-a plăcut, pentru că am crescut la oraș și așa mai departe, nu mi-a plăcut, dar să știi că încep și astea, apropo de câte ori ne schimbăm, să ne auzim cu bine peste vreo 5, 7, 10 ani maxim, să vezi cum o să fiu acolo undeva la, pun legumele mele, animăluțele mele, mă văd. Chiar mi s-a dat o idee ca să cumpăr niște pământ în Scoția.
Ah, go for it. Atunci o să devin veni lord. Veni și noi în vizită. Exact. Ah, ce fain. Am fost, ai fost să vizitezi. N-am fost. Acum urmează. Să mergi, să mergi. Păi acum dacă ți se dă opțiunile astea, mișto, da. Mișto. Go for it. Da, era o idee acum, nu știu dacă se implementează, că o să aibă cineva un pământ, de fapt, o să-l împartă cu mine. Dar mie astăzi povești. Dar mi-ar plăcea să am aici o fermă și e posibil să o obții. Da, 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 se poate, se poate, se poate. Sunt foarte multe proiecte mișto, să look into it, da. Mi-ar place să fac o chestie de vikingi. Și o chestie românească. Să faci un bograci? Să ții ideile și să le pui și în aplicare. Da, că și am văzut că acum englezul a început să exploreze România. Am văzut un tip pe TikTok și o cumpărat vin de la țărani. Da. Dar mi-a trimis a meu. Deci soțul meu, Robi, acum nu de mult, a fost în Bristol. Zonă super mișto. Dacă nu ai fost sau dacă nu ați fost, e super tare. Dintr-un magazin, efectiv mi-a trimis zilele trecute o poză cu, nu îmi vine cum îi zicea în engleză, dar era gen țuica sau pălinca noastră. Cred că era brand. Băutură de prune, ceva de genul. Brandy. Am văzut, Stânca nu mi-a arătat o sticlă de genul. Da, dar era un, nu era da. Magazin de, dar pentru că este destul de unde era în zonă, era despre, central și foarte mulți turiști așa, într-un magazinuț, multe sticluțe cu țuică de prune, că la urmă nu asta era, știți? Exact. Deci foarte, plum foarte mișto. Așa, da, foarte tare. Vreau să te întreb unde poate găsi lumea informații despre tine sau unde pot să se programeze la o sesiune de mentoring. Da, uite, vezi, deja și asta, să știi că mi le-am lucrăm foarte mult, dar deja sunt, este acolo, trăiască Facebook-ul de început, deși am și, spre rușinea mea, cum să-ți promovezi afacerea. Nu-mi știu numele blogului. Nu, glumesc. Sunt toate cu același nume, deci mă găsiți, numărul de telefon și toate cele și adresa de e-mail sunt și pe Instagram și pe Facebook și pe blog și toate am reușit cu ajutorul altor cursuri și alți mentori la rândul să-mi țin, deci am luat tot ce s-a putut de la fiecare și mi-am ținut același nume ca să fiu mai ușor de găsit, să acum lucrez și eu la un logo, pentru că dacă o să-mi dau, nu o să mai lucrez full time la școală, voi avea mult mai mult timp să mă ocup pe partea asta. Și de aia am și zis nu la ceva, să mă axez pe altceva, pentru că Dana's Mentoring Journey este un vis care are atât de mult, care a devenit deja realitate, care poate avea un impact pozitiv și are deja la mult mai vast și am nevoie de timp. Cum pot să fac asta dacă sunt la școală? Și atunci cu mare drag și cred că pe Facebook este și am poți să dai acolo, este ceva încorporat, poți să apeși, nu știu cum îi zice să fiu sinceră, dar poți să-ți programezi între ce ore și ce ore sunt available și așa. Și din septembrie sunt mult mai și în momentan aveam mai mult seriile, mai mult spuneam nu pot, că a trebuit să-mi țin o balanță. Da. Nu am vrut să fac full time, pentru că ca și tine, ca și mulți, îmi place să țin o balanță între familie și trebuie și că tot muncă, nu e chiar ok. Da. Deși vezi ce facem noi așa, asta e un pic, nu vedem chiar, deși până la urmă ne epuizează și asta, dar nu vedem chiar așa ca o muncă, știi? Că pasiunea ne place. Pasiunea mea sunt jocul pe calculator. Când mai ai timp să te joci? Te joci? Nu m-am mai jucat de 5 luni. Te vezi? Și tot zic că o să fac. Pentru că îți place asta și ești ocupat foarte mult cu asta și cu jobul tău și familie și... Da, îmi place mai mult decât jobul meu acum. Da. Păi văd un viitor mult mai bun cu ceea ce fac și... Da. Pare mult mai interesant că învăț. Clar, clar. La jobul meu stagnezi un pic. 8 ani, cam mult. Vezi, să știi că cam aici sunt și etapele mele. 7-8 ani, pac altceva, de ce timpul la mine să... erau 5. Dar... Cam 5 erau, da. Tu cum îți petreci timpul în afară de activitățile legate de mentoring?
Deci cumva ne-am dus pe Vania. Dacă îl întreb pe soțul meu, nu îl întrebați, probabil el nu vede o balanță așa, dar eu zic că foarte mult, foarte mult mă axez pe trecut timp în familie. Că le vede el, că nu le vede, le simțim până la urmă. Pentru că, într-adevăr... Știu cum e, așa spune și soția. Așa, așa, așa. Cut! Nu, glumim. Nu, dar într-adevăr, cred că este ceva care, dacă învățăm să le balansăm și pentru că noi facem ceva ce ne place și pe aici, pe acolo mai facem și în timpul liber, probabil nu ajută partenerului, dar dacă ne înțeleg și rădă și iubim... Poate că și înțeleg și nu înțeleg, dar îi înțeleg și eu. Exact, trebuie să ne... Da. Și atunci eu cred, uite, weekendul ăsta, de exemplu, am venit la tine, și dar sunt cu băieții, n-am mai văzut pe sora mea de mult și pe nepoate și așa mai departe, dar vom petrece garantat duminică, deși zic, îmi place să cred că tot weekendul petrecem împreună, dar sâmbătă fără să vrei, mai el mai lucrează ceva la mașină, la motor, eu prin casă, mai o mâncărică, nu ne mai împărțim. Dar duminicile, fără dar și poate, călătorim foarte mult. Nu doar duminicile, dar încercăm duminica să petrecem foarte multe. Și cum spuneam, am 21... Da. Nu e în Peak District. Ba da. Da, am fost și noi. Avem la ea, suntem în picioare, bătea un vânt. Deci o știu locația. Îți dai seama că de 21 de ani și la ce poziții bune am avut tot timpul și flexibile și niciodată n-am dus lipsă de bănuți și așa, la amândoi și cu mult înainte de copii și așa, dar și cu copiii călătorim foarte mult, foarte, foarte, foarte bine. Mult, da. Face bine mental. Da, clar, exact ce spuneam, balanța asta între lucruri. Știi, când mi-am dat seama, fiindcă mai era foarte agitată când eram mic, plângeam mult. Și am ieșit, eu avem un parc cu un lac și pădure. Și am văzut că parcul era mai liniștit. Și tot așa, tot așa. Mai zicea, vreau în brațe. Dar am văzut oricum, e liniștea aia, mai auzi păsărele. Foarte important. Aerul. Noi, de fapt, noi am fost crescuți afară. Exact. Și ne petrecem foarte mult timp înăuntru. Când eram mici, ne strigau la noștri, hai dați în casă! Și abia intram. Da, acum pot să zic că e și vina noastră că îi ținem în casă. Este. Depinde foarte mult de noi, cum îți spuneam înainte, de faza cu școala, când eu mi-am dat demisia. Deci eu am încercat maxim să schimb ceva. Mi-am dat demisia de la muncă și am petrecut timp cu ei. Într-adevăr, a fost pandemia și pe toți ne-a speriat și așa mai departe. Dar îmi doresc maxim și de acum încolo, nu știu dacă mai putem acoperi sau nu, dar why not, că oricum se întâmplă din septembrie. Ție spuneam, fără să fim live sau în fine înregistrați, că îmi scot copiii din educație. Va fi ceva cu care... foarte curajos pentru mine și știu că pentru familia noastră și se vor schimba foarte multe, dar ăsta este unul dintre motive. Eu fiind în învățământ, ei fiind în școli și așa mai departe, am înțeles cât de mult ne va afecta. Nu le vedem acum, noi, personal, eu, poate nu-i văd acum cu copii, pentru copiii mei, dar ne va afecta. Este una dintre țările cu cea mai lungă perioadă în care copiii stau în casă. Știu că voi fi foarte mult judecată, cam figuri, în fine, fiecare are dreptul la opinie, dar strict eu, pentru mine și familia mea, știu că este cel mai bine ca, măcar pentru o perioadă, că încă sunt mici, să îi țin acasă și să învățăm mai puțin decât alea 6-7 ore. Păi un copil de 5-6 ani, da. Deja stă 6-7 ore în școală. Știi numai ce problemă am întâlnit la chestia asta? Socializarea. Trebuie să mă cheme altă dată și să vorbim numai despre asta, pentru că exact asta spune toată lumea. Dar acum ne cunoaștem, suntem pe toate social media împreună și așa, și îmi vei vedea
drumul, da? Te-am văzut la toate târgurile la... Strict pe home, nu, strict pe faza cu copiii și cu când o să ne lansăm pe home education și pe socializare. O să vezi și o să chiar o să te țin minte, pentru că am deja câțiva care exact pe partea asta zic și cum o să socializeze copiii și așa mai departe. Uite, astăzi spuneam că m-am întâlnit cu directorul școlii, nu eram obligată, dar este ceva, tot timpul îmi place să las loc de bună ziua, să rămână o portiță, de ce nu? Nu m-am certat cu ei, nu a fost nimic de rău, le-am spus față în față și mi-am mulțumit pentru că am fost directă și le-am explicat și ne-a zis good luck și așa mai departe. Dar atât de frumos mi-a dat dreptate la tot ce am spus. Nu mai are rost să mai spun acum ce am spus și așa, dar director de școală, care este clar încurajat, adică este directorul școlii de atâția ani de zile, inclusiv băiatul meu s-a uitat la mine, serios, mami, chiar așa a zis, ne-a zis că he's jealous și că... Deci, pentru că deep down toți înțeleg că e mult, e mult. Știu că nu se poate la toată lumea și știu că poate e greu și mulți o să zică, vai, dar uite cum își permite ea să vină și să se laude aici că o să-și țină copii acasă. Dar nu ține pentru toată lumea. Adică unii poate nu își permit la timp, la bănuți, la... Deci nu este pentru fiecare. Poate unii chiar, unele, poate și eu, chiar i-am spus și la director și le-am spus și băieților mei. Poate chiar o să, după 3 luni de zile, o să vă trimit eu în curtea școlii și luați-i de aici. Deci nu știu exact ce o să fie, doar că cea mai importantă, ceea ce m-a făcut să iau acum, să nu mai aștept, pentru că ei cresc, cel mare deja, care are 12 anișori, mult mai mult a început, nu, e deja ca la noi la liceu, a început clasa 7, aici deja e cum ar fi la noi a 9-a, că aici se începe mai repede, e deja la secondary și continuă 6 ani de zile. Știam că dacă nu fac acum, voi trăi cu regretele, pentru că noi vorbim de asta de foarte mult și am și pus-o în aplicare în pandemie, când deja se deschiseră școlile, eu nu i-am mai trimis. Am rămas în continuare și am făcut când cu ei acasă. Ce apucam să facem? Nu am făcut foarte mult. Dar eu știind în mare curriculumul, n-o să mai știu, nu știu foarte multe de școala secundară, că nu știu, nu sunt profesor, dar știu unde să mă duc. Și asta contează foarte mult, ce să caut, pe ce și unde să-i duc. Iar pe socializare vei vedea că vor socializa mult mai mult decât socializează în școli. Super! Ce socializează copiii în școli? Deci acum dacă m-ar auzi colegii mei, deși ei știu că la mine în școală doar tot știu ceea ce o să fac și ceea ce îmi doresc și îmi dau dreptate. Cât socializează copiii? Pe lângă că socializăm aceleași grupuri, care da, într-adevăr, așa am fost toți crescuți și ăsta este sistemul. Dar dacă ar fi chiar așa de rău, de ce încurajează? Anglia încă încurajează homeschooling-ul și sunt de la an la an mai mulți și mai mulți și mai mulți, mii, 50 de mii peste, care deja îi țin de acasă. Ce socializare avem noi la școală? 15 minute în pauză? În clasă nu socializăm. În clase nu socializăm. Între ore, foarte puțin. În școala secundară te muți cu geanta de la o clasă la alta. Nu spun că e rău. Deci nu spun că nu vreau să fiu înțeleasă greșit. Poate nu merge pentru toată lumea, poate nu funcționează pentru toată lumea. Dar eu îmi doresc și îmi permite acum timpul și așa mai departe să creez amintiri maxime pentru o perioadă. Adevărat. Pentru o perioadă. Ce se va întâmpla, încă nu pot să spun. Că da, nu știu. Eu zic că nu o să te uite. Când o să ajungă ei în vârstă bătrân și zicea, cum s-a făcut mami, cum ne învăța mami. A, o zice în bine sau în rău? În bine. Am bine, vai, cum este așa că acum învăța mami că sora mea... A, nu, ziceam dacă copiii tăi ajung bătrâni. Da, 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 nu, că sora mea acum la un moment dat a zis că, vai, o să se ceară ei la școală, că mai... Și asta e posibil. Și asta e posibil, da. Nu, cel mic, de exemplu, chiar astăzi pe mașină, venind către tine, povesteam de asta că luni mă duc să vorbesc și cu directoarea lui, așa, de la, ca de la părinte și cadru didactic la director de școală. Și îmi zicea meu, mami, dar de când știi clar că ne scoți și vrei și așa și își doresc și ei, bineînțeles, ce copil nu și-ar dori, azi zice, am observat că ne ții mai mult acasă. De exemplu, astăzi n-am fost la școală pentru că aveam eu alte proiecte și că am avut alte întâlniri. Nu i-am mințit la școală, că nu încurajez minciuna,
le-am spus la ambii, la Ryan la școală, astăzi mergând și eu la școală la 9 dimineața având cu ei ședința, le-am spus, nu puteam să eu să vin astăzi să spun că ți-l iau din învățământ și pe el să ți-l las la școală, să-l descoaseți voi sau te miri ce întrebări aveau sau știi, le-am zis, nu, Ryan e acasă pentru că mai târziu plecăm și până luni mai uitați voi ce se întâmplă, știi? Da. Am vrut să te întreb de un moment amuzant din experiența ta de mentoring. Deci amuzant, nu cred că am așa foarte multe, pentru că din păcate, cred că din păcate și o zic din suflet, mulți vin efectiv ca la o terapie. Ok. Deci majoritatea ședințelor mele, deși până la urmă eu sunt o persoană, îmi place să cred că sunt foarte pozitivă și ridic spiritele și râdem și glumim și le găsesc părțile bune, foarte multe lacrimi sunt la mine la... chiar și în cancelarie când mă întâlnesc cu colegele și intru eu și încerc să le ridic moralul, chiar și... Deci, amuzante nu sunt foarte mult, însă ce o văd eu amuzantă, unele părți sunt, clar omul când vine și își dorește un mentor... a trecut de o etapă și a făcut curajul să ceară ajutor. Ceea ce este o ceva iarăși foarte ca și voluntariatul la români. Nu cerem ajutor noi, că suntem prea mândri. Da. Mulțumesc. Îmi place. Mi-a plăcut maxim discuția noastră de astăzi, pentru că nu sunt numai eu aia care zice câte ceva și după aia se uite cineva la tine serios. Chiar suntem foarte mândri. Uite, rușinea de care ziceam, ne rușine exact. Să facem voluntariat. Ne este rușine să cerem ajutor. Și mie mi-a fost la rândul. Îți zic sincer și sunt convinsă că și tu ai momente, dar uite, măcar noi vedem din ele și încerc să mă schimb un pic, să fac un pic altfel și să mă dau pe, nu cu figuri, învățăm de la englez ceva, de ce să ascund, de ce să-mi fie rușine. Da. Păi, poate îmi zici că nu, asta este. Fac, ce fac, plan B, dar am încercat. Și de cele mai multe ori englezul ajută. Sau și alte nații, nu numai. Chiar și românul ajută când avem nevoie. Și uite, acum ne-am... În ultima vreme eu am văzut asta că românul ajută. Ne-am creat o foarte maxim. Chiar cred că... Cred că ne-am deșteptat, cel puțin ăștia care ne ajutăm, că nu se poate altfel. De fapt, networking. Exact. Ne facem networking. Exact. Tot aude networking și acum am ajuns să o fac și eu. Exact, exact. Și uite ce impact pozitiv ai și tu deja. Deja. Da. Deja. Deci baftă și ție maxim. Mulțumesc și mulțumim. Mult. Mulțumim. Mulțumesc și eu pe calea asta că... Și eu mulțumesc că mi-a oferit ocazia asta să pot să continui treaba asta. Ce poți să ne spui despre proiectul cu Empowering Women, finanțat de Loteria Națională a Marii Britanii? Da, pe lângă Dana's Mentoring Journey, pe care m-am lansat cu toată educația mea și așa și efectiv să ajut, că ajut, nu trebuie să fii doar femeie, să și copii și așa mai departe. Și mai am o organizație non-profit, Corbican. Am văzut-o. Ok. Nu știu că ești tu în spate. De ce modestă sunt? Sunt multe lucruri care, dar cu siguranță veți auzi mult mai mult despre asta, pentru că toate la timpul lor. Corbican, da, eu sunt director și tot ce ține de la zero. Este deja de tot un pic înaintea pandemiei. Și știi ce am mai uitat? Îmi cer scuze, dar uite, chiar am vrut să ajunsesem la un moment dat tot parte de mentorat și tot ceea ce fac eu. Eu sunt și profesor de yoga. Am văzut. Când am început masterul, mă trezeam la 6 dimineața, nu am spus nimănui, dar yoga... Chiar uite, îmi doresc maxim să... Singura mea prietenă, care încă mi-este prietenă și sunt convinsă că ea va asculta cu drag podcastul nostru, Raluca, este acum în America, singura mea prietenuță de acasă, din Uricani, nu singura, Doamne, că o să mă certe restul, dar cea mai veche, care mi-a fost alături în toată perioada mea în care eu nu puteam să... Când nu aveam pe nimeni, ne întâlneam cumva, ea fugea la internet, cafe. Noi am în două mici, tu spuneai că îți cumpărai cărticele când erai mic. Eu furam, efectiv furam bănuți de la tata din gentuța lui de miner,
sau ne mai dădea și el acolo cu pumnul, da, de multe ori băgam noi mâna în geantă și era un singur chioșc de ziare. De mică mă duceam cu Raluca, prietena mea, eram micuțe, ne luam revistă cu integrame și la finalul, pe ultima pagină sau undeva către final, era câte ceva de yoga, câte o poziție de yoga, câte ceva inspirațional de yoga. De atunci, de când eram mică, jur. Și acum că mă întrebasești la prima întrebare cu cercetătorul meu, asta a fost încă o chestie care, acum mare, mi-am dat seama că toată perioada, toată copilăria mea, eu, universul, Doamne, Doamne, interiorul meu îmi cerea, îmi arăta că acolo e mișto să ajungi, așa. Am practicat, deci făceam când eram mică, aveam în Uricani, este o curbă mare către munți în sus, îi ziceam masa tăcerii luată de la Târgu Jiu, gen, doar că era o masă acolo de piatră. Mă duceam cu Raluca și cu revista, până acolo mergeam, că nu, exact cum ziceam, stăteam foarte mult afară. Și făceam noi yoga. Când am început masterul cu 3-4 ani, simțeam că nu o să pot duce ceea ce ține de învățat, școală, casă, copii și așa mai departe. Și ce m-am gândit eu? Aha-ul meu către yoga. Online, bineînțeles, stând citind lângă copii, nu știu ce, mai stai pe telefon, mi-au apărut reclame. Cum îți apar? Deja, la un moment dat, când deja search pentru astea, îți apar tot mai multe. Am făcut un pic cercetările mele, research-ul meu și așa, și am ales o companie care erau toți guru din India. Făceau online, bineînțeles, pentru că... Păi, India de acolo, de la... Exact, mamă, exact. Deși poate într-o zi, cartea mea preferată și iară zic, Ralu, te pup... este Eat, Pray, Love, este și film cu ei și așa, este un film mai vechi, Eat, Pray, Love. Sigur, okay, l-ai văzut, dacă vezi că e cu Julia Roberts, nu prea, să știi că nu sunt foarte bună la nume și la actor și așa, dar uite că e preferatul meu și care am preferat, le știu. Este super tare și sigur l-ai văzut, că e vechi filmul. Dacă nu l-ați văzut, să-l vedeți. Și în perioada, deja citise în cartea de mult, cumva a fost aha-ul meu către yoga, am găsit cursul ăsta destul de intensiv, eu știam că încep și masterul, dar am zis, băi, nu, vreau și asta și le-am făcut în paralel. În fiecare 6 luni de zile mă trezeam la 6 dimineața, deci a meu chiar a zis, bărbatul meu atunci a zicea, pe lângă că trezești înaintea mea, faci tu acolo toate cele, deci cred că în viața asta a mea și mai ales atunci, mi-am depășit multe bariere, multe, pentru că vreau într-una să fiu un model celorlalți. Uite, pe yoga nu fac foarte mult, dar o să îmi doresc din suflet, măcar câte o oră să încep să fac la rândul meu, să predau, pentru că asta am făcut atunci, cursul ăsta intensiv am făcut și am certificat, bineînțeles, hârtiuțele astea de care ziceam, a trebuit să-mi dau examene, să fac online, acolo, să video și figuri și sunt profesor și de yoga. Care m-a ajutat maxim, știi pe ce te ajută mult, pe lângă stretches și exerciții, respirații, ajut clientele mele la antistres și așa mai departe. Da, avem nevoie de respirație corespunzătoare. Am recomandat exact ieri când am avut un interviu, când mi s-a luat un interviu, să fac un exercițiu de yoga și s-a râs de mine. Și am zis că exact aceeași chestie ce i se întâmplă lui. Am pățit-o eu acum 5-6 ani și am un exercițiu, se numește Cat and Cow. Și n-aveam un damage la spate, dar se atingea ceva nerv, pentru că nu mă îndoiam corespunzător. Și am făcut exercițiul respectiv, da, bine, e 3 ori pe zi și după câteva luni am început să-mi revin. Șchiopătam, era un picior mai scurt decât celălalt. Deci te-ai ținut? Da, acum nu prea. Acum ești mai bine. Și acum ești mai bine și ne lăsăm, exact. Da, mai mă duc la sală, dar ar trebui să-mi găsesc ceva pentru partea asta. Și asta o să te... nu e nici bine când stăm foarte mult la calculator și așa mai departe. Da, mie, eu la muncă de multe ori umblu mult. Ok. Și... deci măcar faci mișcare. Da, mișcare fac. Se compensează, da. Mișcare fac, deși și mănânc bine. Așa, și să revenim la...
Da, să revenim, bine ai zis, la Corby Can. Dar cumva avea așa relevanță tot ce am povestit până acum și cumva duce către aceeași direcție. Deci Empowering Women este, și Corby Can, este un proiect în care am crezut, văzând așa, lucrând cu românii și nu numai din zonă, atât la școală cât și în privat, cu mentoratul și așa mai departe, Corby Canul l-am făcut o organizație non-profit, la fel a trebuit să găsesc portițe, să mă interesez, doar așa am putut să promovez, fără să vreau săr de la una la alta, dar așa am reușit să promovez românii și moldovenii și așa am reușit să fac târgurile care le fac, fiind parish counselor, cum îți povesteam, așa am și lucrând cu primăria și așa mai departe, așa am realizat că doar având ceva înregistrat pot să aplic, nu știam cum mă pot duce eu la parc să vând X și Y chiurtoșcolac. Nu poți să mergi doar așa ca la noi, hai cu micul și cu berea, no, știi? No. Și atunci eu a trebuit singurică să învăț, să așa, pentru că știam că îmi doresc să fac ceva, cum, care sunt pașii să ajung acolo. Și atunci așa m-au sfătuit și am învățat și mi-am deschis un non-profit de unde putem să, pe lângă că aplici pentru multe chestii care, iară zic, eu nu am timp, dar voi avea, îmi voi face, Empowering Women... Tot timpul mă lovesc de problemele astea, cum spuneam, și la ședințe, și la școală, și așa mai departe. Femeile se plâng de una alta și așa mai departe. Timpul meu este prețios, ca al fiecăruia. Dacă aș sta să răspund la mesaje în privat, și sunt convinsă că și la tine este la fel, cred că n-aș mai face nimic, nici muncă n-aș mai avea. Deocamdată le fac față. Le faci față, ok. Da, dar nu e corect, știi? De multe ori nu e corect. Suntem și noi oameni, avem și noi familie. Sunt la urmă urmei un consultant. La urmă urmei serviciile mele costă. Indiferent că sunt informative sau când pot ajut sau nu zic, Doamne, adică nu se poate. Dar la urmă urmei lumea nu înțelege când are nevoie de X, Y, Z, o pagină mare, că nu pot. Mai primesc și semne de întrebare că nu le-am răspuns la timp. Anyhow, iară m-am abătut un pic. Deci Empowering Women, pentru că tot timpul mi s-a cerut, să spun așa, informații, nu doar de la români, că fetele mele din grupă, am și o slovacă care vorbește, prietena mea bună, Mariana, am simțit așa o trecuse și de pandemie, simțiserem așa că nu mai suntem la fel de uniți, că putem mai mult și așa mai departe. Și atunci am povestit toate un pic, hai să facem ceva. Cred că de anul trecut am aplicat de vreo două ori și nu ne-au, eu am făcut aplicația, ne-au dat doar un e-mail înapoi spunând că aplicația noastră nu a fost successful. Nu sunt genul care să iau a no for an answer. Am trimis înapoi e-mail-uri, am cerut telefoane, am cerut ședințe să mi se dea un feedback, cred maxim în feedback-uri, de ce? Și mai ales Anglia insistă pe astea, de ce să nu? Mie asta mi s-a părut ciudat după un interviu, zice dacă vrei feedback, te rog frumos screen-i. Ce, așa ceva l-am făcut în viața mea, cum adică? Da, astăzi povestisem cu fetele despre testimonialele și a meu lucrează la firmă unde sunt și chiar fetele, menționându-l pe a meu, chiar îmi spuseră și ele, Trustpilot-ul în Anglia este foarte... și de multe ori le ceri feedback, poți să scrii acolo cu nume, cu figuri, cum știu ce, cine ți-a dat și se găsește și Anglia se... Și chiar n-am știut că, uite, deja de, și... De multe ori, ca să verific credibilitatea, exact, folosesc Trustpilot sau, mă rog, alte site-uri, dar da. Trustpilot e acolo. Păi da, uite, vezi acolo. Că la multe, exact, la multe noi încă nu... Vezi că și noi începem să, fără să vrei, ne adaptăm, pentru că trăim aici. Sunt și scam-uri multe. Învățăm. Sunt și scam-uri multe. Dar la multe, la ce ai verificat? Personal, la credibilitate. Magazine, în general. Sau holiday-uri, sau... Da. De obicei când ne mai uităm la review-uri, nu neapărat de pe Trustpilot, da, știi, la review-uri, când vreau să mă duc la un hotel, hai să văd acolo câte, da. Știi, de cele mai multe ori, dar sunt convinsă că ne vom ridica și pe partea asta cu feedback-ul, pentru că, exact cum întrebase și înainte, trebuie să le vedem, deși uneori ne căjim, ne supărăm, nu ne place, dar așa învățăm. Da. Băi, stai că omul ăla totuși a zis că e plânge atunci de moment sau te superi sau te necăjești, ești nervos, dar încerci să nu mai faci la fel sau să schimbi ceva.
Și cred că iară tot n-am răspuns la întrebare, așa-i? Corby Can, Empowering Women. E o întrebare destul de importantă. Da. Și este, să știi că foarte puțini, sper din suflet ca mulți români, români moldoveni și alte naționalități, să reușească să prindă fonduri de genul. Este un fond destul de mare pe care l-am primit după ce am cerut multe feedback-uri și nu am luat no for an answer. Proiectul în sine l-am făcut personal și sunt foarte mândră de el. Eu am scris planul, iar proiectul în sine va fi pentru a încuraja femeile din zona noastră, dar voi face și, deci are parte și mult de exact ceea ce vreau să și îmi doresc să fac de mentor, pe mentorat, dar va fi un pic la alt nivel, adică îmi doresc, deși trebuia să înceapă proiectul prin mai, am vorbit cu ei și e ok, ni s-a acceptat un pic prelungirea, bănuții sunt acolo în cont, doar că acum e nevoie un pic de timp și de aia, uite, mă eliberez încet încet, nu m-am eliberat, exact cum spuneam cu timpul, nu m-am eliberat poate în urmă cu 2-3 ani când mi s-a aprinsese de partea asta de a ghida lumea și de a încuraja lumea, dar uite, acum a venit momentul, am făcut așa cumva on the side, dar acum deja vin proiecte, vin și trebuie la un moment dat să spui nu la unele ca să te poți lansa pe altele. Iar să reușești să primești fonduri ca și organizație non-profit și deși am pus acolo că sunt British, că am pașaport britanic, că așa, nu este, adică accentul e acolo, la telefon am vorbit cu, deci nu are nimic parte, iar eu am pus că vreau să încurajăm femeile care, multe din femeile noastre românce, mămici, mătuși, încă cred, acum iar o să-mi sară probabil bărbații în cap, încă cred că femeia trebuie să stea la cratiță, încă cred că e rușine să iasă nu știu unde și vreau cumva să schimb un pic conceptul ăsta, că se poate. Da, dar aici sunt două tabere. Mai este și tabăra care spune, bă, da, eu sunt ok. De ce să mă duc eu să muncesc? Da, dar eu nu mă refer numai la muncă. Nu mă refer numai la munca în sine. Să știi că și eu încet, încet mă întorc către a nemunci. Soțul da, la e, da, e ideea să faci ceva ce și îți place. Îmi place să gătesc, cred că îmi place să fac curățenie, nu prea mai apuc. Deci, iară zi, dacă îl întreb pe soț, probabil zice că suntem neorganizați și pentru că, sau nu neorganizați, dezordine în casă sau așa mai departe, da? Pentru că nu le poți balansa pe toate. Deci da. Spun sincer că nu, și deci când eu nu încurajez, exact. Ai mei deja sunt mari, nu mai e o scuză la mine că nu prea mai am șucării mici. Nu încurajez faza că să stăm la cratiță, să aici un pic m-am băgat mai și în când ne vom lansa mai bine și în proiectul în sine pe hârtie, este mult schimbarea de concepție de fapt. Nu mă refer neapărat să merg la muncă, dar se acceptă că noi trebuie să fim mai jos. Eu nu e neapărat, uite, englezul crede maxim în egalitatea între femei și bărbați, nu despre asta e vorba. Mai acceptă să mai primească și o palmă peste cap, mai acceptă și să fie înjurată, înțelege acum ce vreau să zic. Deci cam astea, cam aici mă lupt eu cu femeile în ședințele mele și cam asta o să vreau să fie empowering women, să le fac să realizeze prin a invita alte persoane și alte cunoștințe și așa mai departe, din well-being, din și engleză și să vadă că nu este numai să stăm, să ne creștem copiii și atât. Băi, normal, am mămici care până la un punct și nici eu nu vroiam să ies. Nu ieșim fără bărbat sau fără familie la un suc, la o cafea, la... Vreau să-ți... Chiar acum mi-ai amintit o chestie. În proiectul Quiet Package vreau să mă duc și vreau să fac un interviu cu cineva de la Andy's Man Club. Ok. Nu știu dacă ai auzit despre asta. Nu știu ce e. Pentru un grup de suport pentru bărbați. Ok. După aia am văzut aici, nu știu, în țară, cineva a făcut pentru adolescenți Be Kind for Honey. Honey fiind o fată care s-a sinucis. Și la fel și Andy. Tocmai de asta s-au făcut aceste grupuri. Dar eu nu știu nimic, este un grup pentru femei. Asta îmi pune un semn de întrebare. De ce?
Da, nu știu. Și eu sunt la voi în zonă? Sunt la tine în zonă? Astea două, de care zici? Sau Be kind for honey. Da, e de aici. And this man club e mai național. Ok. Dar de grup de suport pentru femei nu am auzit. Încă. Da, uite, vezi, ironia sorții, că exact asta, mai mult sau mai puțin, este proiectul meu. Nici eu, deci când am făcut, pentru că lumea venind la noi cu întrebări și așa mai departe, deși sunt, nu știu dacă neapărat, dar adică ai de unde lua informația dacă chiar îți dorești. Multe informații în Anglia se găsesc. Și sunt multe, dar efectiv așa, un grup, un suport unde să știi că femeia vine, poate să nu fie, și uite, nu e neapărat că, uite, mentor faci team building-uri, faci, nu toată lumea poate să ajungă acolo, poate nu lucrează ca să ajungă la un team building, poate nu, și atunci cam asta, deci din septembrie încolo, pe Corby Can. Dar cu siguranță eu am început deja, pentru că sunt aceleași trei pagini, a mea personală, Dana's Mentoring Journey și Corby Can. Deja o să încep orice fac să mă dau tag de la una la alta, pentru că așa măcar este vizibilitate și așa proiectele se linkuiesc. Să știi că nu făceam până la un punct, că na, dar mai înveți cum stă treaba și cu marketingul și îți ușurezi munca. Eu trebuie să mă obișnuiesc să fac videouri când eu de obicei scriu. Și multă lume nu citește. Îmi pare rău să spun chestia asta, dar dacă fac video, 1500 de oameni se uită. Dacă e text, văd acolo vreo 15 like-uri. Da, este, să știi că uite și asta o să învăț și eu de la tine și de la ceilalți cu care trebuie maxim să ne lansăm. Este lumea în care trăim. Este lumea în care, mentoarea mea, care m-a ajutat mult și mă mai ajută pe aici pe acolo, ea de mult îmi zice și chiar acum nu de mult, am și, vezi, am și pagină de YouTube pe care o am de când aveam evenimentele, dacă am 3 videouri acolo cu care m-am încurajat cumva singură sau cu mentorul meu, haide, gata, astăzi, fă ce vrei tu, dar să fie un video și să-ți dai drumul pentru că ajută la confidență și așa mai departe, dar atâta, iar am nevoie de cineva să-mi spună, haide, mai fă unul, hai, mai fă ceva. Și chiar astăzi vorbeam cu echipa de la educație că trebuie maxim, dacă nu suntem în ziua de azi pe videouri, mai ales în ce facem noi, nu ai la fel impact și nu ești văzut. Lumea scroll mai departe. Da, stai să vezi că încă e o fază interesantă. Eu mi-am făcut și blogul ardelianioshire.com și... Doamne, să-mi cer scuze, mă uit și o să văd că nu mai știu cum e blogul meu. M-am pus și am scris eu un articol. În prima zi, într-adevăr, erau 17 vizualizări și am zis, băi, ce idiot. Oamenii se uită la TikTok-uri. Tu scrii. Ți-ai făcut și TikTok? Da. Nu sunt prea activ, mai fac câte o tâmpenie care sare în urma. Și cum am scris articolul ăla, după 3 zile era 270 de vizualizări. Am zis, nu e rău, iar că citește, am fost surprins. Am mai scris ceva, nu mai știu cum se numea articolul, articol. De fapt, e o experiență pe care am trăit-o, că exact, e așa le numesc. Exact. 1200. Mama, am zis, băi, jackpot. Zic, ce fac? Wow. Eu nu știu să scriu. Am primit o recomandare de la Andreas Mochină, dacă știi, în Lancaster. Am avut o invitată la podcast și zicea, băi, fă fraze scurte, să când citești de pe telefon, te pierzi. Și am zis, ok. Dau enter, termin propoziția, dau enter, așa fac acum. Și așa e mai ușor de citit, că atunci știi dacă... A, deci le faci mai scurte, doar efectiv Nu, că scriam fraze foarte lungi. Ah, ok, da. Le-am împărțit așa ca să, în caz cumva pierzi rândul, să poți citi. Ce tare! O recomandare foarte bună. Exact. Feedback. Exact. Mulțumesc, Andreea. Testimoniale. Da. Vreau să te întreb, ce impact are România asupra Anglii? Impact avem clar, doar că uite, eu asta încerc să fac maxim, că ai menționat și de interviul meu la radio și pe partea cu Corby Canu m-am lansat pe asta.
avem un impact maxim, pentru că facem nu doar joburi de jos, cum mulți cred, sau ne, de multe ori văd chiar și pe TikTok sau pe Temir care social media, că multă lume lucrăm în Anglia și suntem, nu suntem frate numai toți de jos. Nu este o rușine, dar nu avem doar joburi de jos, sunt foarte mulți deja, foarte mulți în multe domenii. De eu personal nu mi-amintesc să fi lucrat vreodată chiar jos, să zic așa. Nu știu ce e, nu știu. Uite, de exemplu, am lucrat chiar în curățenii. Nu mi-e rușine să zic, era un side job când eram studentă, aveam nevoie, îmi trebuiau doar 2-3 ore de extra, am lucrat în puburi, am... Băi, nu e o rușine. Deci impact are clar, iar eu prin ce am încercat să fac, în zona noastră sunt foarte mulți români și avusesem la un moment dat un impact negativ din partea unui gang românesc care făcuse nu știu ce cu fetele de acasă aduse în Anglia și așa, a fost o porțiune și droguri și așa mai departe. Bineînțeles că în perioada aia am fost văzuți, îți imaginezi, s-a închis shop-ul lor, în fine. Nu știu exact ce se întâmplase, dar eu deja eram lansată, să zic așa, pe rădăcinile noastre și îmi plăcea să fac. În urmă cu vreo 2 ani, odată la 20 de ani, de prin 1800 și ceva, se face în Corby, deci la fiecare 20 de ani, de prin 1800 și ceva, au ei un festival imens, Corby Polfer, un târg, un festival, de atâția ani, odată la 20 de ani. Deci sunt doar, am întâlnit oameni care au prins de 3 ori, când s-au născut, la 20, 40 și 60 deja, dragii de ei, nu mai țineau minte de când se născuseră, știi? Una peste alta, pentru că deja aveam firmulița Corbican, a fost unul dintre primele mele proiecte mari cu englezii, avem documentar. Nici nu mai știu dacă se mai știe de asta, dar pentru mine o să rămână în istorie. Pentru mine, dar și pentru ei. Avem documentar, am unde reușit, este pe, uite, o să încerc să, trebuie să fie, dacă pui Corby Polfer, este și clipuleț mic și clipuleț mai mare și rămâne în arhiva lor. Deci peste, este și video făcut, peste 20 de ani, dacă o mai fi în zonă, dacă nu, dar sunt convinsă că și dacă nu o să mai fiu, când o să aud de, o să mă reîntorc în zonă să văd, pentru că noi am văzut filmul, eu cu băieții mei, soțul și copii, am văzut documentarul de celălalt de acum 20 de ani. Și au ținut la cinema, s-a închiriat cinemaul, deci efectiv stăteam și plină de emoție, gândindu-mă că peste 20 de ani vor fi alții care ne vor vedea pe noi, că am strâns personal, pentru că a fost efectiv un proiect de suflet, a fost efectiv impactul pozitiv pe care eu am vrut să-l am asupra zonei, asupra și să vadă lumea că putem face ceva, altceva, că avem o cultură frumoasă, i-am pus pe toți, se ținea la un moment dat o paradă. Parada aia, mulți mă întrebau, e paradă gay? E o paradă, adică defilăm de la punctul A la punctul B, nu avea nimic de a face cu nicio parte de sexuală. Am apelat strict la prieteni, familie, am pus și pe social media, dar nu la fel de mult cum o fac acum sau cum am făcut cu evenimentele, nu eram chiar așa avansată în domeniu. Ne-am îmbrăcat tradițional. Eu mi-am făcut pe ultima sută o umbrelă și am pus steagul României și efectiv am făcut-o manual. Costumul meu este de la o prietenă bună, Camelia, are foarte multe recunoștințe în ambasadă la noi, dar din păcate este bolnăvioară. Costumul ei este Camelia, te pup și te iubesc. Sănătoșire grabnică. Din păcate Camelia nu mai are mult, are cancer în metastază, este pe ultima sută, ne rugăm maxim pentru ea, știu că nu o să se supere, dar costumul ei tradițional de peste 100 de ani, cu care ea are la ambasada română foarte multe chestii făcute și implicări și așa mai departe, ea care a ajutat la rândul românii pe partea Londrei, ea m-a inspirat să fac chestia asta. Nu știam încă de evenimentul respectiv, dar mândră
purtând costumul ei, am adunat mulți români, spre surprinderea mea, chiar foarte mulți, și chiar o să te rog, Maxim, dacă nu dăm de ele, să-ți trimit eu, să-ți dau un tag ceva, să vezi ce miștoni s-au făcut. Suntem peste tot, umbrela se vede peste tot, am fost în ziare, am fost în... Pentru că o să este... pun undeva aici. O să, pentru că a fost un eveniment atât de mare, este un eveniment așa de important pentru englezi, ca noi să facem parte. Și mie mi-a luat după aia interviu, am fost iarăși la radio și așa mai departe. Și cu mare drag, asta încerc eu să fac. Nu doar pe zona mea, ci peste tot și în online și așa. Suntem, am pașaport britanic, sunt și british, dar avem așa faină tradiție și culturi. Hai să avem și un impact pozitiv, nu doar negativ, sau că lucrăm mult și plătim taxe. Acum, în țară, e scandal cu Andrew Tate, Tristan Tate. Zicea o chestie, el se considera ateu, și zicea, bă, de ce fug eu de chestia asta? De ce alung credința asta, creștinismul? Pentru că ei trăind în România, zice, măi, aici pot să mă duc liniștit cu Rolex-ul meu pe mână și mă duc cu el acasă. Dar dacă mă duc în Londra, vin și fără mână. Știi, și e chestia că, bă, e importantă. Da. Importantă cultura. Da, încă ne e... nu că încă, Doamne, da. Am crescut așa, să ne fie frică de... Doamne, Doamne, că așa am crescut majoritatea, să ne fie frică de Dumnezeu. Și da, probabil... eu tot încerc să găsesc... nu le găsesc, acum nu-i nimic, o să încep să dau taguri. Da. Da, ce seară frumoasă, și uite, deja a trecut o grămadă de timp. Da, începe să ne fie foame. Nu, somn deja, că mai am până foame, numai ca... Acum ne îndreptăm spre final și vreau să te întreb, există o carte pe care ne-o recomand să o citim? Da, uite, să știi că venisem pregătită cu foarte multe nume și singura care îmi rămâne acum pe partea englezească, deși eu am citit foarte multe, nu zic doar, îmi place maxim să citesc și îmi place foarte mult să citesc pe dezvoltare personală și profesională, îmi place. Una dintre cele mai, care îmi era azi dimineață pe margine, la pat acolo la mine, pe noptier, este al lui John Maxwell. El este unul dintre cei mai cunoscuți pe mentoring, coaching, și acum cartea care o aveam pe margine este chiar de la o prietenă de-a mea care trebuie să-i o duc în România, că ea mi-a împrumutat-o și era în românește. Sunt foarte multe care le citesc de pe online, că în ziua de azi ne este mai ușor. Deci el este, și mi se pare că îi spune 21 de lideri, că nici nu mai știu cum îi zice numele la carte. Na, cum să recomand o carte când nu mai știi numele? Deși el are foarte multe. Deci dacă ne uităm, John Maxwell este unul dintre mentorii mei, să zic așa, de pe online. Mai fac un curs acum... asta nu am mai spus, vezi, deci la multe chestii încă mă este o continuitate de, da, lifelong learner, clar o chestie care ți-o dorești, Maxim. Mi-ai dat o idee de tricou. Da? 3L. Da, de ce 3L? Știi cum am... Că e lifelong learner. Da, așa este, uite cum sunt pe, nu găsesc asta, dar așa sunt eu pe, așa mi-e blogul meu. Dana, lifelong learner mama. Doar că e altfel, da, nu-mi, da, vine, da, acum, dar uite, exact aici eram, deci lifelong learner, deci asta mi este una din pasiuni, că ai văzut că am foarte multe, dar pot să mă mândresc cu o altă cărticică care este care este și ți-o fac cadou. Mulțumesc. Este a mea, este cărticica mea care, deși am câteva, asta este cărticica care ar fi trebuit să, cu asta să încep în septembrie către proiectul de care povesteam, atât pe mentoring cât și pe, dar că s-a nimerit astăzi să fiu aici, deși este, scrie acolo pentru am femei, văzut. dar rezolvat. Ce?
Păi de 20 și pentru mine. Păi exact, exact, exact. Lucrez acum la o altă variantă care va fi pentru toată lumea. Pentru că la urmă urmei chestiile, eu când am lucrat la cărticica asta, motoul de care îți spuneam, Find Your Spark, am lucrat la ea pentru că în perioada aia făceam proiectul de Empowering Women. Și atunci, neștiind că o să se mai lungească un pic timpul de... timpul de până încep și așa mai departe, lucram la ea să fie gata, sperând că încep proiectul. Acum cam toate se potrivesc pentru toată lumea, nu trebuie neapărat să fii doar femeie, dar asta are așa un pic printre ele, okay, strict pentru proiectul meu. O am în mai multe, o găsim pe Amazon, dacă punem numele meu și Find Your Spark, o găsim pe Amazon. Am și eu o carte pe Amazon. Acum nu am să-ți dau un exemplar. Bine, e o carte SF. Și da, ce tare! Pe fiul tău îl cheamă Ryan. Da. Numele meu de autor este Max Ryan. Mamă, ce, dar pe băieții mei îi cheamă. Pe unul Ryan, pe unul Max. Ok. Pe cel mare e Ryan și Max. Da, Max. Mamă, Ryan. Mamă, ce tare! Și e pe Amazon. Și cartea în sine? Da, e pe Amazon. Nu, cum îi zice? Deci Max Ryan e... The Cut Out, episode 1. Cut Out. Mamă, ce tare! Pentru că plănesc să scriu mai multe, e un proiect mai lung de-a meu, vreau să îl văd serial. Sau mamă, un joc pe calculator. Mamă, ce tare! E cam subțire, mai sunt greșeli, trebuie să corectez. Și vreau să-l fac și audio. Baftă! Da. Ce tare! Maxim! Da, asta da. Cu Max și... E chiar... Vezi, nimeni nu e întâmplător, parcă așa cum... Da, da. Am mai pus un A între ca să fie Șardelean. Că dacă scoți X-ul, e Marian. Ok. Da, da. Ce tare! Asta ți-a fost ideea. Wow! Și te-ai englezit, Max Ryan. Ce tare! Mișto! Bravo! Da. Îți mai pun ultima întrebare. Dacă, sper să mai pot să mai răspune. Dacă ai putea să te întorci în timp, să-ți dai un sfat, care ar fi ăla? Să încep mai repede. Da. Asta m-aș face și eu pentru mine. Da. Și cred că toți am putea, deși nu e la fel de ușor. Clar nu este ușor și e mult mai ușor să spunem, dar nu le punem în practică. Însă clar, ceea ce ne dorim... Să încercăm să nu mai lăsăm, cu cât lăsăm timpul să treacă, iar acum suntem în Anglia, putem, avem mai multe portițe, mai multe oportunități, ajutoare și așa mai departe, nu neapărat ajutoare mami, tati sau financiare, dar uite așa, de unde să ne ghidăm, de unde să găsim informații și așa mai departe, cred că nu mai așteptați. Faceți ceea ce vă doriți acolo deep down. Mulțumesc că ai venit. Și eu, mersi din suflet. Deci și îmi chiar, pare bine că ai venit. Și eu, să rămână. Mulțumesc mult. Mulțumesc pentru carte. Chiar, cu mare drag. Și eu pentru păpică, delicioasă. Mulțumim, Jalbar. Acum n-am mai ținut-o pe masă, că am mâncat tot și... Am terminat, da. Delicious. Da. O să fac un vlog dacă vin la festival. Aștept. Cum să nu? Doamne ajută. Da, uite, vezi, rapid așa, facem și reclamă la, îl folosim la maxim în seara asta, pe Ardeleanul nostru. Pe 8 septembrie vă așteptăm la Corbi, chiar va fi în Corbi Central și va fi urmat, pe 8 septembrie vom face, colaborez cu Ștefănuț, Grădina Bunicii. Ok. Și prin ei ar trebui să vin pentru că are cartofi copți la... Am reușit să mănânc la Luton, nu la Luton. Ba da, la Luton am fost cu ei, că mi-e cel mai aproape. Am reușit să mănânc când au fost la mine la eveniment, nu am reușit. Nu mănânci când organizezi tu, când am făcut de Paști și anul trecut. Acum colaborez cu ei pentru că sunt efectiv ei în sine, dar și toți cei care, pentru că ei au acum Ștefănuț, Grădina Bunicii și Amicii, toți cei care vin și vin la pachet, extraordinari, chiar din suflet extraordinari. Oamenii ăștia de care povesteam înainte că vor să se dezvolte, știu ce înseamnă networking-ul, știu că împreună reușim ceva,
nu dacă ne băgăm sula în coaste și așa mai departe. Și atunci îmi place, mi-a plăcut, am colaborat, este deja a doua, a treia oară cu ei și merg și eu când sunt ei pe undeva, dacă pot, dacă îmi permite timpul și așa mai departe, și pe 8 septembrie vine la mine. Acum mă așteptăm un pic la ei știu și cine este în domeniu știe, avem nevoie de foarte multe aprobări înainte, foarte multe hârțoage de făcut, poliție, primărie, foarte multe, dar suntem, am mai avut, deci sunt convinsă că nu ar avea ce să ne... Avem asigurări, avem... Asta este partea cu Corbicheanu, care personal mă ocup de ea, dar sunt foarte multe hârțoage de făcut și așteptăm un pic. Și pe 21 septembrie nu-ți mai spun, dar și atunci te aștept la faza cu teatru, dar nu vreau să dau momentan mai multe detalii, să zic așa, până nu le concretizez eu toate. Okay. Dar sunt două evenimente frumoase și importante în septembrie pentru noi și în Corbi. Aș fi curios cum ar fi pentru fiica mea la teatru. Că am fost acum de o săptămână la film. Mi-a fost... Am avut emoții, că nu stăteam într-un loc. I-a plăcut? Sunt convinsă că i-a plăcut. Exact. Da. A fost minunat. Mai ales când și-o lua și găleata de popcorn. Clar. Poate mergem la Minions, că... Vin? Nu s-a lansat acum ultimul film cu... Filmul, doamne, am crezut că sunt ceva... Ok, da, am... Și noi trebuie să mergem, nu l-am văzut ultimul, nici nu știam că a apărut. Acum a apărut. Ok. Astăzi. Chiar astăzi? Da. Ce mișto. Astăzi e vineri, 12 iulie. Da. Așa. Mulțumesc. Și eu. Mersi din suflet. Mersi din suflet. Deci chiar o plăcere. Mersi mult. Da. Și pentru mine mai o plăcere.